Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere.
Oh, da, boom, baby, suntem live seara de cripto, episodul 11, sezonul 9, magie, vrăjitorie, Daniel Niță din nou la datorie, ca în fiecare săptămână, nu contează ce se întâmplă, nu contează că vin asteroizii, corecțiile din piețele financiare, că mai zice Trump ce mai zice, că se ceartă cu iranienii, că se ceartă cu europenii, că mai scade Bitcoin și criptomonedele, rămânem aici ca de fiecare dată până la final și în acest live desigur vom discuta despre tot ce s-a întâmplat săptămâna asta, tot ce s-a întâmplat și săptămâna desigur trecută și vom vedea dacă în sfârșit avem un subsol în piețele financiare, mai ales în zona de criptomonede, deoarece S&P-ul, adică bursa, a făcut un nou maxim istoric, dacă vă vine să credeți așa ceva. Toți economiștii care acum o lună de zile ne spuneau că vine cea mai mare criză economică din istorie, din nou au dat greș, având în vedere că S&P-ul din nou a făcut un nou maxim istoric și desigur toată lumea a shortat S&P-ul când era pe la 6800, 6700 în zonele respective, chiar și un pic mai jos și acum desigur mulți dintre ei sunt lichidați sau pozițiile lor desigur sunt închise. Se va întâmpla asta și pe Bitcoin, având în vedere că de vreo lună jumate vă zic că e foarte posibil să testăm 70.000, 78.000, 84.000 de dolari pentru Bitcoin. Mai e pe turnantă acel target sau cumva nu vom mai atinge, având în vedere că toată lumea vrea să shorteze acum. Deci toată lumea vrea să shorteze Bitcoin. Acum o lună nu prea se înghesuia nimeni. Acum toată lumea, atât ce Bitcoin a început un pic să urce, vrea să shorteze regiunea de care oricum vă vorbeam, 78.000, 84.000 de dolari. Dacă sunteți aici de vreo lună jumate și vă uitați la live-urile astea, vă ziceam un play foarte interesant care mie mi-a adus ceva bani în perioada asta. Play-ul fiind următorul pe care l-am reliefat și în update-urile săptămânale pe care le fac, da, și aici pe YouTube. Acela era desigur short pe petrol, long pe cripto și pe bursă, care după cum vedeți dădea un rezultat foarte bun. De ce? Ideea era simplă. În aceste lucruri geopolitice, în aceste războaie, în aceste conflicte geopolitice, de obicei când se întâmplă ele, bursa corectează în primă fază destul de agresiv și apoi merge spre noi maxime istorice sau face bounce-uri destul de mari. Și pot să iei cazul inclusiv din 2020 încolo, de la războiul cu Ucraina, de la războiul precedent cu Iranul, da, și multe altele, de la tarife și toate cele. Cam de fiecare dată când am avut corecții majore pe bursă, ele au fost cumpărate imediat, deci DIP a fost cumpărat imediat și apoi am urcat din nou la maxime istorice, ceea ce pare că s-a întâmplat și de data aceasta și nu e nimic diferit față de cazurile precedente. N-a venit nicio criză foarte mare, cel puțin momentan. Desigur, toată lumea o așteaptă și toată lumea vrea să se poziționeze short pe criza asta, cum vor să poziționeze toți acum short pe Bitcoin. Dacă intri pe social media, dacă intri pe Twitter, dacă intri pe rețele sociale în general și te mai uiți pe la traderi, toți vor să shorteze regiunea respectivă, pe care desigur eu vreau să shortez de acum vreo lună de zile. Mai discutăm dacă mai vreau să shortez sau nu regiunea aia și ce cred că se va întâmpla, deoarece am o teorie și în perspectiva asta. Țineți cont că toate teoriile mele sunt argumentate, adică nu vin aici în fața voastră să nu argumentez teoriile respective. După cum vă argumentam și teoria cu short pe petrol și teoria că vom vedea probabil bursa că din nou se va îndrepta spre maxime istorice și va face un bounce destul de mare, deci long pe acțiuni și long pe cripto când era pe la 65.000 sau peste 70.000 de dolari. Așa o să vin și cu argumente în momentul de față, deoarece de fiecare dată vin cu argumente, adică nu vă zic așa din neant. Întotdeauna am argumente dacă merge mai sus, dacă merge mai sus și desigur iau o direcție și nu fac flip-flop în fiecare săptămână să vă spun acum ați bearish, acum ați bullish, acum ați bearish, acum ați bullish, nu. În continuare mențin ideile și în continuare mențin faptul că e posibil Bitcoin să testeze mai sus, dar imediat vom discuta și vom vorbi cât de mult poate să crească Bitcoin, având în vedere că toată lumea vrea să shorteze 78.000, 80.000, 84.000. În cele mai multe cazuri acea regiune fie nu e atinsă, fie când este atinsă merge mult mai sus pentru a lichida pozițiile de short și de-abia apoi corectează un pic mai agresiv. Da, vom vorbi și despre asta. Vom vorbi și desigur ce se mai întâmplă cu Trump și dacă mai face deal-ul până la urmă sau nu-l mai face, deoarece de la o zi la alta avem semnale că Trump ar vrea să facă deal-ul cu Iranul, dar pare că iranienii nu vor să renunțe la acele arme nucleare sau posibilitatea, că n-au arme nucleare, posibilitatea de a face arme nucleare în viitor. Pare că s-au întâlnit la Islamabad, dar n-au avut momentan niciun fel de rezultat în aceste discuții pe care le-au avut, în aceste negocieri. Tot ce vrea Trump e ca ăștia să nu aibă arme nucleare, ce puțin asta zice el. Acum,
Vom discuta ce a mai făcut Trump, deoarece mulți n-au înțeles, pentru că a blocat strâmtoarea Hormuz. Da, ați auzit bine. Pentru mulți probabil sună ciudat. Băi, cum Trump blochează strâmtoarea Hormuz când iranienii au blocat strâmtoarea Hormuz și Trump era nefericit? Acum se duce Trump și blochează strâmtoarea Hormuz, având în vedere că iranienii vor să deschidă strâmtoarea respectivă. Ce naiba se întâmplă? Nu într-un creier normal? Ți-ai bune, ceva semne de întrebare. E bine, totul se reduce la ce vă ziceam eu acum vreo lună de zile când a început conflictul, că mai trec nave pe acolo cu petrol, dar doar cele pe care le lasă iranienii. De exemplu, navele chineze sau cele ruse sau cei care se înțeleg în general, sau cele indiene, cele care se înțeleg în general cu Iranul, treceau până acum și știau pe unde sunt acele mine pe care le-a pus Iranul. Da? Deci știau pe unde și le ocoleau și aveau o rută și treceau prin strâmtoarea Hormuz fără niciun fel de problemă. Și Trump a zis, băi, păi ce facem aici? Chinezii pot trece, indienii pot trece, numai europenii și cu noi nu putem trece prin strâmtoarea Hormuz. Facem blocadă și au făcut și ei blocadă, desigur, și acum nu mai trece nimeni prin strâmtoarea Hormuz, cu toate că e acolo un plan să se redeschidă. Acum redeschiderea ei nu este ușoară, chiar dacă iranienii poate știu pe unde au mai pus minele alea prin ocean, nu știu exact pe unde sunt și ele trebuie scoase. Am văzut că ăștia din Statele Unite vin cu anumite drone pe sub apă ca să vadă pe unde naiba au ascuns să ia acele mine și tot așa. Deci dacă vă întrebați de ce face Trump o blocadă în momentul de față, de asta, pentru că nu mai vrea să mai treacă nimeni prin strâmtoarea Hormuz momentan și pe urmă vrea să o redeschidă de tot. Acum, în Europa lucrurile n-arată prea bine, cherosenul e destul de limitat în momentul de față, cu toate că cei de la KLM au zis că nu este niciun fel de problemă și avem în continuare destul de mult cherosen, dar prețurile urcă la biletele de avion. Și am primit mai devreme o veste că e foarte posibil, dacă asta mai durează până în iunie, să nu mai fie deloc combustibil, cherosen, să nu mai fie poate nici benzină sau motorină. Și asta ar fi destul de rău pentru europeni, deoarece oricum prețurile sunt inflamate. Îți dai seama ce se va întâmpla când nu vei mai avea aproape deloc. Va trebui să anulezi anumite zboruri, să nu poți să le faci, oamenii vor fi foarte supărați, mai ales că este zona și de concedii pentru europeni în vară. Cam pentru toată lumea, nu doar pentru europeni. Deci dacă asta nu se rezolvă acum până în vară, e destul de dificil. Acum, deal-ul ăsta pe care vrea să-l facă Trump am ieșit din zona gri, am ieșit din zona asta roșie a conflictului. A zice că da, o împărțim așa. Zona roșie era când Trump venea și zicea că îi nerocește pe aia și scoate de pe harta lumii, adică, nu știu, le dă bombe până când nu mai poate să ducă, da, după cum țineți minte, venea în fiecare zi, în fiecare seară și zicea, îi nenorocesc, we're gonna obliterate them și de asta, adică de asta de ale lui. Deci am ieșit din zona aia roșie momentan. Pare că există momentan o conversație între Iran și Statele Unite, una pe bune, adică o conversație pe bune. Cel puțin asta vedem în media, dar n-am ieșit din zona gri, deoarece încă n-aveam un deal, iar deal-ul ăsta ar mai putea dura. Ați văzut că Trump a dat o săptămână, 10 zile, 5 zile, 16 zile, depinde cât vrea el, le dă în continuare timp ca să facă acele negocieri. A fost J.D. Vance, a fost DJ-ul, a fost la conversații și desigur a plecat cu mâna întinsă, că nu i-au dat ea ce voia, adică să nu aibă arme nucleare. Da, a plecat și a zis că se vor mai întâlni când nu știm exact. Deci ar mai putea dura, dar atâta timp când negociază, atâta timp când și conflictul dintre Liban și Israel se mai diminuează și el și ați văzut că Israel a dat și el înapoi, e bine pentru piețele financiare și piețele financiare au acest lucru că întotdeauna văd viitorul și viitorul este opace și asta se poate observa în momentul de față. Dacă mergem direct pe piețele financiare, putem să vedem aici S&P-ul la un nou maxim istoric, 7038, chiar a fost mai devreme 7050. O să ne uităm imediat. Ăsta este overview pe acțiuni de astăzi, destul de mult verde. Totuși, unele macro caps nu fac all-time high și este interesant și o să discutăm imediat și teoria respectivă și ce putem vedea de aici încolo în ceea ce înseamnă aceste capitalizări mai mari de tehnologie, pentru că multe dintre ele n-au mers înapoi la all-time high, ci astea mai micuțe au început așa ușor să urce. Unii ar zice că este ultima fază dintr-un bull market macro pentru acțiuni, deoarece cresc și astea micuțe. Am văzut o companie, o să ne uităm imediat, care
se ocupa cu tenis, cu încălțăminte, cizmărie, cum vrei să-i zici. S-au rebranduit pe inteligența artificială și ieri au făcut un pump de vreo 970%. Desigur, în trecut corectase vreo 99%, exact cum sunt corectate unele criptomonede în momentul de față. E acolo o tranziție a capitalului în bursa americană, adică din zona asta, să zicem, de tehnologie mai safe într-o tehnologie mai, să zicem, mai nesafe, în capitalizări mai mici. Vom discuta imediat și despre asta și dacă cumva este un red flag. Este cumva o capcană ceea ce se întâmplă pe bursa americană, discutăm și despre asta, deoarece e și acolo o posibilitate. Plus că avem FOMC-ul care vine cred că pe 29, deci la final de lună vom avea ultimul FOMC cu Jerome Powell, la urmă vom avea o pauză și vine noul șef Fed, Kevin Warsh, care Kevin Warsh aștepta să taie dobânda de referință după cum a amenințat Trump ieri pe internet. Desigur asta face, el se trezește și începe să dea tweet-uri pe Truth Social, întotdeauna stă și scrie acolo 15.000 de romane, te trezești dimineața cu un roman a ta, nici nu mai știi ce t-a lovit, bam, a mai zis Trump ceva de cineva. Da, bun. Și am zis că trebuie să taie dobânda. Când vine Kevin Warsh taie dobânda și l-am amenințat pe Jerome Powell că îl dă afară, dar mulți n-au înțeles nici asta. N-a amenințat că îl dă afară. Jerome Powell a zis că ar putea să mai stea în comitetul Fed dacă e nevoie. A amenințat că o să o dea afară din comitetul Fed. Asta probabil. Sau din comitetul Fed extins în mare parte dacă el nu pleacă. Deci îl vrea pleca de tot pe Jerome Powell, ceea ce nu știu dacă se va întâmpla. Vom vedea. Jerome Powell este luptător. Bam, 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 bam. Stă și luptă. Bun, vă salut pe toți. Lăsați comentarii pe chat. Ați luat și voi, nu știu, acea direcție cu short pe petrol care a mers destul de bine cu toate canaliștii. Ne ziceau și ne speriau că se duce petrolul la 200. Unii ziceau chiar și $500 barilul. Ok? Când auzi de asta e destul de clar că trebuie să încep short. Long pe equities era mult mai bun decât longurile pe cripto, deoarece după cum observi S&P-ul s-a dus de pe la 6.300 momentan la 7.000, deci mai bun, dar nici Bitcoin nu era rău dacă îl prindeai pe la 60, 68, 70.000 chiar, în momentul de față era cât de cât decent. Da, ce ați prins din mutarea asta și cum ați văzut-o voi? Și cum vedeți și voi continuarea, desigur o să vă zic și ideea mea imediat. Mă uit pe chat aici, hai să vedem. Recesiunea globală a începutul, luați cu Trump, unde sunt georgiștii și trumpiștii de pe chat. Au plecat. Au plecat, încă sunt, crede-mă că încă sunt. Unii așteaptă în continuare turul 2 înapoi. Am văzut că Elon Musk în continuare dă tweet-uri despre democrația din România. Cred că acum câteva ore sau a dat un tweet, nu știu, poate dacă e destul de interes ne uităm. Aici luasem un citat al lui Georgescu. Deci da, vom vedea. Lucrurile oricum stau rău în România și nu cred că vor sta bine în perioada viitoare. E o perioadă destul de nasoală de tranziție pentru România, plus că v-am zis, nu avem momentan lider absolut deloc. Două minute aici să mai închid din ce mai am deschis ca să nu vă deranjez prea tare. Bun, hai să vedem. Întrebări pe chat și desigur dacă vă place live-ul ăsta, îl puteți duce în algoritm sus. În continuare nu știu ce se întâmplă cu YouTube-ul. Multe schimbări aici la YouTube. Nici nu mai văd aici comentariile. Le văd în engleză. Trebuie să le traduc eu. Ceva se întâmplă. Habar n-am. Iarăși au umblat la algoritm. Iarăși au schimbat algoritm. Nu știu ce se întâmplă cu YouTube-ul. Da. Mergem înainte și vedem, am încercat să schimb limba de el la YouTube pe română, nu mă lasă, având în vedere că probabil nu sunt în România, nu știu, nu vrea pur și simplu să mă lasă, dar nu e niciun fel de problemă, mergem mai departe. Hai să vorbim un pic pe chat aici, ce credeți voi că urmează? Mai aveți vreo speranță pentru cripto? Mulți dintre voi de aici, probabil că da, cei care au plecat probabil că nu, speranța mea pe cripto rămâne și este ea ancorată și într-o realitate, o să vorbim un pic mai târziu despre asta. Și ce cred că urmează pe zona de cripto? Cred că suntem într-o formațiune de subsol, nu înseamnă neapărat că te duci direct la all-time high de aici, dar e foarte posibil să fii într-o formațiune de subsol care ea mai poate să dureze, adică poți să mergi într-un lateral de aici încolo în ceea ce înseamnă Bitcoin și în ce înseamnă criptomonede alternative, dar am văzut că câteva dintre ele au început să scoată, să zicem așa, ușor ochii, un pic, au dat un pic ochi, știi cum? După ce au corectat vreo 90 ceva la asta, au început ușor să dea niște semnale despre care vom discuta imediat. Toată lumea a plecat, e perfect, ok? Pentru ca acele criptomonede să înceapă să-și revină unele dintre ele, cum a fost și în cazurile precedente. Dar
Nu își vor reveni toate în niciun caz în ceea ce înseamnă într-un altcoin season, ci cred în continuare că vom vedea partea de utility în zona de altcoin season, care va fi total diferit de ce am văzut până acum în zona de cripto și urcările pe care le-am văzut până acum în zona de cripto. Ele cred că vor mai veni și vor fi unele destul de bune pentru cei care știu să se poziționeze pe zonele astea de aici și desigur cei care au rămas în continuare și își fac un portofoliu echilibrat pe toată perioada asta. Dacă nu acum, atunci când? Asta e întrebarea. Dacă nu acum vrei să-ți poziționezi ceva în zona de criptomonede și să-ți faci un portofoliu echilibrat, când? Când din nou o să fie lucrurile în hype într-un an, 2 sau poate chiar mai devreme. Bun. Avem speranță, dar mai sper la o scădere. Păi n-ai avut scăderi până acum, câte scăderi vrei? Adică ai avut scăderi peste scăderi. Ai avut posibilități peste posibilități peste posibilități. TH a fost sub 2000 de mai multe ori. Altcoinurile au corectat foarte puternic. Câte mai vrei, știi? Bitcoin Shell a corectat destul de puternic. Momentan îl ține destul de bine Sailor cu STRC, da, și flow-urile instituționale care săptămâna trecută au fost foarte pozitive. Deci există în continuare putere pentru a cumpăra Bitcoin din partea instituționalului și din partea lui Selu și din partea altora. Desigur, nu sunt, să zicem, speriați de perioadele astea, nu speriați nici de crizele financiare, e ok. Nu e bine să vină și o criză financiară. Băi, chat, vă întreb pe voi, bă, nu e bine să vină și o criză financiară? Gândiți-vă și la cei mai tineri care au acum, nu știu, 20-25 de ani. Gândiți-vă și la ei, bă, nu mai poate să-și ia o casă, nu mai poate să-și ia o mașină, nu mai poate... Prețurile sunt mult prea mari, sunt mult prea inflamate. Bursa americană e 7000. Bitcoin e 70, a fost 126.000, adică, înțelegi, și pentru ei ar fi bine o criză financiară pentru că ar desumfla toate prețurile astea, de la locuințe, de la terenuri, ar desumfla tot pentru un reset, nu? Care se face destul de des în piețele financiare și la nivel global. N-am avut unul, era destul de aproape atunci în 2020, a fost, poți să-i zici, un reset atunci, dar deja suntem 6 ani din 2020, adică ai deja 6 ani de urcare destul de mare din perioada respectivă în care s-au printat bani. Da, trebuie să vină și o recesiune la un moment dat în timp pentru a face un reset. Acum vom vedea cum arată resetul ăla. E posibil să nu fie un reset pe care l-am mai văzut, am mai discutat despre asta, deoarece sunt multe lucruri diferite față de cazurile precedente. Și ai mulți actori diferiți și ai și inteligența artificială, ai multe lucruri care ar putea arăta în ceea ce înseamnă următorul reset un pic mai diferit de ce ai văzut până acum. Dar asta zic, nu e nevoie și de un reset la un moment dat, nu e nevoie și de o recesiune, e un pansament. Recesiunea este un pansament, toată lumea e care are o sperietoare, domne. Oleo, recesiune, la fel ca aceste crize prin care am trecut din 2020. Ați văzut, 2020 vine sfârșitul lumii. Nu mai cumpărați acțiuni, vindeți toate criptomonedele, vindeți toate acțiunile, vindeți toate investițiile, gata, să termine planeta. S-a terminat planeta? Nu, era cel mai bun moment în care puteai să cumperi acțiuni și criptomonede în ultimii 6 ani de zile, în 2020, când a fost cel mai mare șoc planetar. Apoi ai avut alt șoc, ai avut războiul din Ucraina cu Rusia. Din nou un șoc, piețele au corectat foarte puternic, s-a terminat lumea? Nu, din nou dacă cumpărai dip-ul ăla făceai foarte bine, inclusiv pe cripto până în 2024-2025. Au venit desigur și cazul cu Japonia, ați văzut atunci cu carry trade-ul, din nou șoc planetar, se termină lumea. Nu s-a terminat lumea nici atunci, era din nou un moment foarte bun să cumperi acțiuni, să cumperi criptomonede și tot așa. Urmă, în 2025 vine Trump, pune tarife. Dom'le, să termine lumea, pune Trump tarife, vine cea mai mare criză financiară din istorie. Eu că n-a venit nicio criză financiară, au corectat acțiunile și pe urmă s-au întors imediat la all-time high. După, dacă cumpărai momentul ăla, era cel mai bun moment în ultimul an. Acum, din nou, războiul cu Iran un pic mai extins, că a mai fost și în trecut. De frate când s-au atacat ăștia, bursa corecta, cripto corecta. Dar acum a fost un pic mai extins, deoarece s-a implicat și Statele Unite. Atacă Trump, unii se ceartă cu alții, intervine și Israelul, intervin și ăia, bam, să termine planeta, al 3-lea război mondial. Uite că din nou suntem la all-time high. Băi, ce învățați din asta, înțelegi? Vine o criză financiară. Ce înseamnă asta? Înseamnă oportunitate, ok? Înseamnă oportunitate. Dacă se termină planeta, e ok. Ce-ai cumpărat tu, criptomonede sau acțiuni, oricum se duc toate la zero și nu mai ai nevoie de ele dacă se termină planeta, că mori, înțelegi? Deci nu mai ai nevoie. Deci asta zic, orice criză în piețele financiare este una bună. Acum trebuie să ai și acest lucru în creier, că dacă cumperi acum, nu înseamnă că se întoarce imediat la all-time high. Poate să dureze, ați văzut în cazurile precedente, dacă e o criză financiară mai mare, mai mult timp. De asta trebuie să-ți faci un plan pe termen un pic mai
lung la nivel de investiții, dar după cum vezi, nimic nu s-a schimbat, printatul de bani este acolo, ce s-a întâmplat în 1971 cu dolarul în continuare continuă, deoarece nu mai e legat de un gram de aur și inflația în continuare urcă, după cum observăm mai ales în România. Deci nu s-a schimbat nimic. Atâta timp când nu se schimbă nimic, aceeași teorie poți să o iei mai departe. Vrei să ai aceste oportunități în piețele financiare. Nu știu de ce te sperie ăștia analiștii. Desigur te sperie ca ei să cumpere și tu nu. Îți dai seama, mamă, ce sperietură, totul se duce la zero. Criptomonedele nu să-și mai revine niciodată. Când n-au mai luat minus 99% în trecut și au revenit unele dintre ele. Băi, nu vă mai speriați. Mai ales nu vă mai speriați unii pe alții aici pe internet. Încercați să rămâneți echilibrați, încercați să-i țineți echilibrați și pe cei de lângă voi, ok? La fel și acum cu petrolul. Wow, leo, se duce petrolul 200, 500, 900, 1000, 1 milion pentru petrol. Bă, dar ce facem noi aici? Dăm numai targeturi de-astea pentru petrol? Uite că nu s-a dus, momentan este sub 100 în momentul de față și Trump n-a făcut ce ziceau analiștii de pe internet, că domnule, dacă Trump intră, gata, s-a terminat, să termină fluxul planetar, să schimbă, să drege, să face. Da, clar că este o schimbare de dinamică despre care am mai discutat aici pe acest canal de YouTube. Dar una e sperietura că, vai, ce se întâmplă, una e să analizezi normal, știi, din punct de vedere geopolitic, din punct de vedere geostrategic, din punct de vedere al piețelor financiare, una e alta, alta e alta. Înțelegi ce vreau să zic? Bun. Mai departe, Bitcoin la $1 milion în următoarele 2 săptămâni, citat din Chifoi. Nu știu dacă Chifoi a zis asta sau nu, improbabil, dar îți dai seama că Bitcoin nu se va duce la $1 milion în 2 săptămâni, e posibil să dureze mult mai mult de atât. Chiar pentru Bitcoin să ducă peste 200.000 sau 300.000. E o posibilitate să stau un pic mai mult în lateral Bitcoin de data asta, ceea ce este absolut normal după ciclurile pe care le-a avut până acum. Poate mai crește și altceva. Bun. Iar s-a activat Daniel Niță, iar vine bull marketul de data asta de joi seară. Bull market a mai fost, am fost aici împreună în bull market, bear market a mai fost, bull market o să mai fie din nou. Un ciclu normal în ceea ce privesc piețele financiare, important e cum te poziționezi și cum reziști pe toate perioadele astea un pic mai incerte din piețele financiare. Dacă te pregătești pentru ele, eu zic că e destul de bine. Bun. Azi a picat la 12.00 OKX-ul. Ce a picat? Exchange-ul sau ce a picat? Bun. De unde ai luat hanoracul? L-am primit de la cei de la Ledger. Deci l-am primit acest hanorac de la cei de la Ledger. Aveți Ledger dacă vreți să cumpărați în descriere, având în vedere că acum vin toate reglementările astea în ceea ce înseamnă exchange-urile din 2026, totul este transparent apropo, dar v-am zis oricum de anul trecut. Inclusiv Ledger-ul și inclusiv aceste portofele pot fi destul de transparente cu autoritățile financiare, iar voi trebuie să fiți destul de clar, mai bine declarați decât să vină autoritatea fiscală peste voi. V-am zis, nu aveți unde să vă ascundeți, dacă cineva chiar vrea să vadă ce aveți, o să vadă ce aveți de acum încolo în ceea ce privesc tranzacțiile de criptomonede. Bun. Bun, hai să vedem aici pe chat. Trump și-a pierdut cel mai bun prieten susținător pe numele Victor Orban. Da, uite, Victor Orban a pierdut. Într-un mod șocant, a spune. Chiar dacă știam că, și v-am mai zis aici pe live, că cei din Ungaria nu sunt atât de fericiți ce se întâmplă în momentul de față în Ungaria și v-am zis că trăiesc chiar mai rău decât cei din România, adică la nivel de populație de bază. Chiar dacă salariul poate un pic mai bun, dar oportunitățile din Ungaria nu sunt la fel de bune ca oportunitățile din România, cel puțin dacă e ultimii 5 ani de zile. Și asta cred că i-a pus capac lui Orban și partidului lui Orban și ați văzut că a pierdut alegerile și a venit unul pe nume Maghiar, nu? Așa îl cheamă, sau ceva de genul. Maghiar, adică Dalor, să zicem așa. Partea, să zicem, importantă pentru Uniunea Europeană este că domnul ăsta Maghiar nu e atât de împotriva Uniunii Europene și nu este împotriva Ucrainei. Adică chiar zice că Ucraina trebuie să fie un stat suveran, independent și rușii trebuie să iasă din Ucraina. Cum? Desigur, este absolut normal să se întâmple într-o lume normală. Da, pare că nu se întâmplă în momentul de față, dar cumva asta e un pic diferit față de Orban. Nu atât de diferit cât ar scrie presa europeană sau pro-europeană, deoarece nu e chiar atât de hai să dăm toți banii Ucrainei. A zis că da, tot Ungaria pe primul loc și tot chestiile cu Ungaria pe primul loc, dar
Cumva menține o idee că rușii ar trebui să iasă din Ucraina și am putea susține, Unguria ar putea susține și Uniunea Europeană ar putea susține Ucraina, dar nu în detrimentul Ungariei, ok? Deci e o mică schimbare acolo și desigur tot Van der Leyen imediat a venit pe social media și a zis wow, ce tare a câștigat maghiar, Uniunea Europeană intră într-un nou o epocă, așa a început cu multe lucruri, mai ales dreptul de veto, care au mai vorbit despre el. Nu mi se pare că dreptul de veto ar trebui să fie într-o democrație atât de multe țări să aibă drept la veto, deoarece țările mici întotdeauna sunt suprimate, cum este și cazul României, ok? E suprimat pentru că aceste țări mari au drept de veto și dacă vrea România și celălalt putea vine unul și bam, zice drept de veto. Clar că statele alea mai mari ar trebui să aibă o putere un pic mai mare, nu? Având în vedere că au fost membrii fondatori și toate alea, dar nu atât de mare cum e în momentul de față și vor să facă o schimbare. De ce? Statele Unite ale Europei. Eu zic că e o șansă foarte bună să se întâmple. Dacă v-ați mai uitat pe internet, eu vorbeam oricum de asta de aproximativ un an de zile. A venit acum și mai nou Traian Băsescu, care desigur noi am mai vorbit despre Traian Băsescu și numele lui de cod, așa, care este Petrov, cel puțin asta am văzut în media, asta a scris media despre Traian Băsescu, a zis că da, asta este șansa Europei să se transforme în Statele Unite ale Europei. Și când vorbește Băsescu, că îți place de el, că nu-ți place, trebuie să asculți. Cred că da, și mențin, chiar dacă îmi place mie sau nu, singura șansă a Europei este să se transforme într-un fel în ceva de genul ăsta, nu neapărat să cheme Statele Unite ale Europei, dar într-o chestie de genul ăsta, cu UK-ul, când scriam tweet-uri, țineți minte despre asta, cu UK-ul împreună, poate și cu Turcia, poate și cu alte țări, pentru a putea rezista mai departe, ca Uniune. Dacă nu va rezista, deoarece jocul geopolitic, chiar dacă el nu intră într-un al 3-lea, al 15-lea, al 1000-lea război mondial și Trump schimbă cât de cât jocul, ok? Intră într-o nouă formă, adică nu mai e un singur lider planetar, cu toate că în momentul de față Statele Unite încearcă să rămână, da, cel mai probabil nu va fi, intri într-o nouă eră în ceea ce înseamnă dinamica geopolitică și atunci trebuie să reziști, mai ales pe partea asta de Uniune. Okay. O să-și mai revină e-gold, la all-time high cel mai probabil nu. Urcări o să mai aibă, dar la all-time high nu, adică la 500. Dacă se tranzacționează spre 50 la un moment dat, eu zic că este un real succes, sau hai, măcar la 20 ar fi un real succes în ceea ce înseamnă e-gold. Okay. E foarte complicat. Bun, de ce sperii lumea iurea cu autoritățile? Nu interesează pe nimeni ce primul de ții pe legere. Așa ziceau și anul trecut. Deci anul trecut ziceau, de ce sperii lumea cu DAC 6 că vin ăștia și văd tot ce ai și acum mulți, că îmi dau mesaj din comunitate, să trezesc până Italia, prin România, prin Spania, să trezesc cu înștiințări de la ANAF. ANAF-ul din zonele respective, inclusiv în România. Aoleu, am speriat eu. Nu, n-am speriat. V-am zis realitatea, v-am zis să vă pregătiți pentru că asta urmează. V-am zis că orice tranzacție, că o faceți cu un card de nu știu de unde, că o faci, dacă vrea ANAF-ul le vede. Ok? Și nu vă zic așa aiurea. Adică nu v-am zis așa aiurea nici anul trecut, că nu place să sperii lumea pe internet. Și nu e nimic de speriat, după cum ziceam. Plătiți-vă taxele, fiți transparenți, că le ved, ăia le văd dacă vor. Acum, dacă tu ești un cetățean normal și n-ai tranzacționat sute de mii în cripto, nu cred că au treabă cu tine că ai tranzacționat 1000 de euro în cripto, gigele. Ok? Nu cred că au treabă cu tine atât de mare. În mare parte poate vine o înștiințare că trebuie să plătești 200 de lei sau 500 de lei. Eu vorbesc de cei care poate n-au vrut să intre în legalitate și toate cele. Acolo e de fapt o problemă. Okay. Bun, da, Maghiar Peter Maghiar, zero income tax pentru americani, da, și le pune tarife, de zero income tax, dar pune tarife, păi cum vine asta? Cumva înlocuiește, v-am zis, Trump vrea să înlocuiască income tax-ul cu tarifele, care tot o taxă asupra cetățeanului american, care desigur nu ești atât de școlit cum suntem noi aici în Europa, să înțeleagă mai bine lucrurile ce înseamnă tarifele de fapt și cine le plătește tarifele respective. Okay? Așa a fost în Statele Unite, v-am mai explicat, nu mai vreau să vă plictisesc. Așa a fost în Statele Unite, înainte să introducă income tax-ul în Statele Unite, erau aceste tarife, okay? Care tot o taxă era. Bun. Asta a fost ideea Uniunii Europene. Nu știu dacă asta a fost ideea Uniunii Europene. Dacă asta era ideea Uniunii Europene, o făceau altfel. Și în momentul de față erau mai multe state în Uniunea Europeană decât sunt în momentul de față și nu aveai această legislație deficitară într-o țară în alta. Aveai o unitate în ceea ce înseamnă legislația. Okay?
UE dacă se federalizează, ceea ce cred că se va întâmpla absolut. Mulți desigur urăsc chestia asta, poate niciodată nu sunt cel mai mare fan, dar nu văd o altă alternativă în momentul de față. Se lucrează deja la asta, UE va fi numărul 1 în lume. UE va fi numărul, da, dacă poate să facă asta, dacă poate să aducă alte țări, cum ar fi Turcia. De ce este Turcia importantă? Și multă lume nu știe asta. La nivel de populație și vârsta populației au cea mai tânără populație din zonă, da? Și asta este foarte important, deoarece noi aici în Europa avem populația, da, cea mai bătrână, da, se numește și bătrânul continent. Bă, turcii nu sunt așa răi, ok? Chiar dacă s-au mai luptat cu românii, față de alții, nu vreau să dau nume, că pe urmă vin ăstea și mă iau și mă ridică. Așa, dar, bă, turcii oricum, eu stau în Olanda, aici sunt foarte mulți turci, multe comunități de turci, bă, sunt foarte ok ei, adică n-ai probleme cu alții. Nu vrem să dăm nume, Maroc sau alții, așa. N-ai probleme cu ei, adică se integrează foarte bine în comunitatea europeană, oricum ei sunt jumate, dacă ei să o iei așa, europene, Ankara și cu Istanbul, știți că au două capitale. Una europeană, una în cealaltă parte. Da, deci au două capitale și cred că s-ar integra destul de bine în Uniunea Europeană. Nu știu de ce nu s-a întâmplat până acum. Bă, și canadienii ai putea să integrezi, că asta era ideea mea un pic mai outside the box, așa. Da, nu o să te lase niciodată Trump Canada să integreze în Uniunea Europeană, plus că e foarte departe geografic. Da, deci asta ar fi un pic mai greu să se întâmple din punctul ăsta de vedere. Dar și țările din fosta Iugoslavie, dar acolo e mai greu cu ele să le integrezi în Uniunea Europeană, gen Serbia, e foarte aproape de Rusia, ca și ideologie, sau Bosnia, sau un pic mai greu să le integrezi pe alea pentru că corupția e destul de mare acolo, ok? Dar oricum trebuie să extinzi Uniunea Europeană. Eu în Italia le declar din 2021 pentru că de atunci a început să intereseze subiectul. Da, bursa strong, iar cripto varză rău. Nu mi se pare varză rău. Bitcoin la 74.000, adică dacă ne uităm un pic aici, dau parul ăsta la o parte, și ne uităm, se poate vedea, nu mi se pare rău nici Bitcoin aici. Problema lui Bitcoin, desigur, este prețul mediu lui Sailor, care e pe aici, pe undeva, știi, prin zona asta. Vreau de când atinge regiunea asta, se poate vedea pe la 76.000, își dă reject imediat, pentru că aici este prețul mediu al lui Sailor. Cred că putem urca peste regiunea asta? Da, având în vedere cât de puternică este bursa în momentul de față, da. Imediat poate nu, poate mai corectez un pic înainte pentru a vedea regiunile astea un pic mai superioare pentru BTC. De bottom final încă nu putem vorbi, dar pe ăsta oricum l-am identificat bine la subsol, măcar pe termen scurt median. În continuare n-am atins 21 EMA, plus dacă ne uităm la 200 n-am atins încă regiunea asta, care e în cădere, undeva pe la 84.000 am putea să o vedem mai ales săptămâna viitoare și v-am zis, țineți ochii pe 200 moving average, când atinge undeva la 84 și sub 84.000, deoarece atunci ar putea veni mutarea și pentru Bitcoin. Dar momentan atâta timp că Bitcoin menține 72 sau 70.000, arată destul de bine în momentul de față pentru o continuare în regiunile superioare. Și imediat vorbim și dacă regiunea asta poate să fie o capcană un pic mai mare pentru urși. Pentru că mulți acum, dacă intri pe social media, vor să shorteze aceeași zonă pe care vă reliefam eu de când Bitcoin era pe aici cu o lună jumate, ok, regiunea de 78-84 de mii. Acum toată lumea unde te uiți este un bull market ratat, este o capcană pentru tauri și toate cele. Absolut ar putea fi, dar în trecut aceste capcane se transformă în capcane și mai mari pentru tauri. Adică dacă Bitcoin vine aici, ok, o să zice că o mare parte shortează regiunea asta, să zicem că stagnează un pic aici, că asta ar fi normal să se întâmple. În momentul în care testezi regiunea asta și aici sunt mulți shorts, asta vă explic pentru că am mai trecut în zone de genul ăsta, ok, a piețelor financiare, doar ce stă aici de vreo 10 ani. Da, când urcă, să zicem, Bitcoin în regiunea asta și aici sunt mulți shorts, de obicei stagnează o perioadă de timp. De ce? Să-i ține pe ăștia un pic în suspans aici, să vadă dacă se adaugă, să vadă dacă în regiunea asta de aici să scot shorții cumva și închid pozițiile și apoi, dacă se adaugă în continuare poziții de short destul, probabil o să împingă regiunea asta un pic mai tare, ok? Peste range-ul ăsta și o să-i lichideze pe ăștia de aici, pe ăștia de aici. Și de-abia apoi o să aibă o corecție un pic mai mare la nivel de preț. Da? Întâi, hai să vedem mutarea în regiunea asta, care în continuare aici e un caz de bază în ceea ce înseamnă Bitcoin. Vedem și, desigur, închiderea săptămânală cum va fi. Avem și o evadare pe RSI din regiunea asta de aici, unde ai avut destul de multă rezistență. RSI-ul poate să aibă destul de mult până în regiunea superioară de 70, dar nu ăsta e cel mai bullish. V-am reliefat data trecută de ce sunt bullish pe Bitcoin și nu bearish pe termen scurt median.
Asta mi se pare cea mai bullish momentan aici dinamică, că ai un cross pe MACD. Desigur trebuie să ne uităm și cum privesc urși aici situația, deoarece m-am uitat la mulți și cum privesc ei. Ei privesc în felul următor aici situația. O privesc că de ce Bitcoin nu este deja peste 76.000, având în vedere că bursa americană face all-time high. Aveți răbdare, Bitcoin de cel mai mult are un mic lag, dar da, poți să privezi și partea lor din punctul ăsta de vedere, de ce n-a spart Bitcoin aici. Dacă nu sparge într-o săptămână, o săptămână jumate, adică până la final de lună, atunci putem avea o problemă. Dar momentan nu văd o problemă de bază, ci mai rapid tot urșii sunt cei care trebuie să-și pună semne de întrebare de ce Bitcoin n-a făcut un nou minim aici când a început războiul și bursa deja corecta, ok? Rămân pe aceeași dinamică aici, da? Înțeleg și teoria lor pe care în continuare nu cred atât de valabile ca cealaltă, ok? În care Bitcoin avea toate posibilitățile să facă un nou minim și nu l-a făcut. Okay. Acum, depinde și ce face bursa, deci dacă bursa se întoarce la 6500, atunci e o problemă și pentru Bitcoin, dar nu pare că asta vrea să facă bursa de aici. Dacă ne uităm la S&P un pic, e fix aceeași teorie, mulți au shortat bursa și știți foarte bine dacă vă uitați pe social media câți urși erau pe bursă aici, da, dacă ne uităm imediat să găsim S&P-ul, S&P-ul am trecut peste el aici, ziceți voi stop dacă îl vedeți. Bun, 7027 a făcut all-time high, 7051 se poate observa aici pentru bursă. Clar că ți-a lăsat un gap aici, de ținut pe radar acest gap, care cel mai probabil va fi închis la un moment dat în timp, asta până în 6600 din regiunea asta de aici, dar mulți shorts în range-ul ăsta, undeva la 6900, unde era o zonă de rezistență, mulți shorts la 6800 în range-urile astea de aici, mulți shorts la 6700, care în momentul de față i-a lichidat, ok? Sau cumva pozițiile lor au fost închise, că mai sunt și trader care activează stop loss-urile, alții sunt lichidați, ok? Dar momentan, privind teoria jocului ăsta, ar trebui să stea un pic în lateral aici, de asta nici nu vezi o mutare sus-jos, volatilă momentan, ar trebui să stea în range-ul ăsta o perioadă aici, să vadă dacă această posibilă capcană pentru tauri e de fapt o capcană sau cumva devine o capcană pentru urși care în continuare shortează range-ul ăsta și atunci ai putea să mai împingi odată pe la 7200 să-i lichidezi și de-abia apoi să corectezi în zonele astea de aici pentru bursă, ok? Bun. Deci asta, la Bitcoin întotdeauna v-am zis ce înclin, niciodată n-am fost genul să vă spun dacă scade crește, chiar dacă s-a întâmplat sau nu. De cele mai multe ori îmi pun banii unde mi este gura, am shortat petrolul dacă țineți minte, ok? Când toată lumea zicea să nu fac asta, v-am zis că știu ce fac în ceea ce înseamnă shortatul pe petrol, ok? Dar aici în continuare mențin că Bitcoin ar putea vedea zonele astea superioare, rămâne de văzut când, într-o săptămână, două vom vedea aici la Bitcoin. Daily-ul e un pic strâmtorat, aici se poate vedea. Weekly-ul în continuare arată binișor, dar daily-ul deja a împins un pic prea mult aici. O corecție ar putea veni. Ceea ce vrei să vezi acum, dacă trendul chiar se schimbă aici pe Bitcoin, e destul de simplu. 55 EMA-ul, 921 EMA, astea sunt lucrurile pe care vrei să le vezi dacă trendul chiar se schimbă. Dacă poți să observi aici și analiză tehnică simplă, vă puteți chema și oamenii, prietenii care vor să învețe despre analiză tehnică aici, dacă îi mai interesează. În 2026, 55 EMA a încercat să urce peste, n-a reușit, pe urmă iar n-a găsit suport la 921 EMA și iar ăsta în range, ok? Aici ai urcat, ai găsit suport odată, ai găsit suport de 2 ori și acum menții momentan regiunea asta cu o rezistență la 100 EMA, linia pe care o vezi aici albastră, ok? Dar atâta timp cât se poate numi squeeze aici, în zona superioară, atâta timp cât menții 71.004, unde vine 21 EMA, chiar un pic mai jos, 70.004, atâta timp cât menții range-ul ăsta un pic până 76.000, creezi aici un potențial de squeeze la un moment dat în regiunea superioară pentru BTC. Și spre asta înclină, atâta timp cât ține regiunea respectivă, arată binișor, iar weekly-ul în continuare arată bine, indiferent ce se întâmplă pe time frame-urile mici. Acum, la weekly, ca să facem o analiză măcar aici decentă pe BTC și ștergem și ne uităm la cum arată candele. Dacă te uiți aici la aceste candele, avem așa, n-am mai avut o închidere, ultima închidere peste regiunea de 72.7 a fost undeva aici, da, undeva la final de ianuarie, pe 26 ianuarie ai avut aici ultima închidere la 76.000 și apoi ai căzut. Iar o închidere peste 72.7 n-ai mai avut de atunci, de la sfârșitul lunii ianuarie, februarie, martie, deja aici până aprilie, 2 luni jumate, 3.
Această închidere săptămânală este destul de importantă. Dacă ai putea să o ai peste 72.000, e foarte posibil săptămâna viitoare sau într-o săptămână jumate să vezi în sfârșit Bitcoin mai sus aici. Ai această inegalitate rămasă din această zonă de capitulare, care de cele mai multe ori este închisă. Poate de multe ori nu imediat, dar în cazul ăsta ai putea să o vezi, ok? Inegalitatea asta până în range-ul ăsta de aici, ai 89.000 de aici. Dar poți să faci caz poate chiar mai jos. Range-ul ăsta, ok? Ar putea avea, să zicem, o încercare în perioada viitoare. Depinde cât de mult short se poziționează aici, în regiunile astea, pentru mutare. Dacă sunt mult shorts, odată ce Bitcoin urcă aici, e posibil să-l vezi chiar mai sus, gen la 90 ceva de mii, doar ce nimeni nu se așteaptă la regiunile respective și mulți vor fi lichidați. Acum, unde se schimbă și unde vorbim de un potențial și all-time high și pe Bitcoin aici? Că, de ce nu? Dacă bursa a făcut-o, de ce nu? Păi destul de simplu aici la Bitcoin. Ai regiunea asta, ai week-ul ăsta de aici, de la 74 și dacă mergi pe weekly, da, tot regiunea asta 74.5, care acum este rezistență, deoarece ai avut aici week-ul din 31 martie 2025, tarifele de anul trecut, acum sunt rezistență pentru Bitcoin, se poate vedea aici, da? Okay, deci trebuie să reiei săptămânal regiunea asta de 74.000, iar ulterior ai desigur 70 și 78, deci măcar regiunea asta de aici pentru a putea discuta despre potențial de bottom mai macro aici pentru Bitcoin, cu un fake-out de fapt sub regiunea asta de câteva luni de zile și apoi o continuare la all-time high. Ok? Deci ca să vorbim de un bottom mai structural aici, trebuie să reiei neapărat mai macro, mai pe termen lung, trebuie să reiei neapărat regiunea asta ca suport și atunci putem vorbi, da. Putem vorbi de regiunile superioare în ceea ce înseamnă Bitcoin aici pe termen mai lung. Dacă ne uităm la monthly e o regiune de bottom pe RSI, se poate vedea istoric aici. Dacă ne uităm la MACD la fel și asta vă ziceam că vrem să vedem. Vrem să vedem în sfârșit o lună în care sellerii pe monthly nu mai sunt atât de agresivi cum ai avut aici în 2022 octombrie, ok? Momentan pare că ești acolo, da? Până când nu închizi luna, nu poți să zici, dar sunt multe semnale aici bullish în ceea ce înseamnă Bitcoin momentan pe care nu le poți ignora. Adică sunt acolo și să le poți observa și tu. Ai avut aici retrace destul de mare și pe MACD, a dat înapoi ca în cazurile trecute. Ai sellerii care au fost destul de agresivi, aici mai agresiv decât în 2022 și aici în sfârșit printezi, poți printa încă n-ai închis luna asta o candelă roz aici pe histogram, ceea ce e bine. Plus ai un cross din regiunea asta de aici, ai resetat tot stocasticul și pe monthly, deci da. Aș fi șocat să fie ăsta bottom-ul mai macro pentru Bitcoin aici? Nu, n-aș fi șocat, având în vedere că și weekly-ul și monthly-ul cumva intră în același range în momentul de față și e rar. E rar când ai și monthly și weekly să ai full reset aproape, ok? Și stocastic și MACD și toate în deplin reset, ok? Pentru BTC. Bun, vă ziceam încă de live-urile trecute, dacă vrei să cumperi Bitcoin, din punctul meu de vedere nu este o idee bună să aștepți targeturile pe care le vezi pe internet în niciun caz, pentru că de fiecare dată când prețul pică, targeturile sunt din ce în ce mai joase. De exemplu, Bitcoin s-a dus de la 126.000 la 60.000. Desigur, 60.000 nu e suficient pentru unii, ci vor 50, 40, 30, 20. Niciodată nu o să fie suficient pentru tine, iar ca să prinzi bottom-ul absolut este un absolut noroc pe care îl poți avea odată. A doua oară un pic mai greu ca să prinzi bottom-ul absolut. Poți să ai niște regiuni, poți să ai niște idei de acumulare în mai multe zone. De exemplu, dacă n-ai Bitcoin deloc, 74.000 nu mi se pare o zonă rea, având în vedere că ai deja discount. Și hai să vedem cât discount ai pentru Bitcoin aici, ok? Ai discount în momentul de față 40%, ai fi avut mai mult, da, ai fi avut 50% din top aici pentru Bitcoin, ceea ce e normal. Țineți minte că data trecută, de la un discount de 50% am început să cumpăr Bitcoin aici, ok? Undeva aici, în regiunea asta, undeva la 30.000. Dacă țineți minte și apoi da, aici s-a dus mai jos, dar putea să nu se ducă și apoi rămâneam cu buza umflată aici, am cumpărat mai jos și mai jos la Bitcoin în încă 2-3 zone aici. La fel și aici, ai prima zonă în care poți să te gândești și apoi, dacă se duce mai jos, foarte bine. Ai 50.000, ori mai 38.000, ai regiunea asta și poți să te gândești dacă mai poți să adaugi acolo, da? Pentru Bitcoin. Da, n-aș aștepta. La fel și la Ether. La Ether, mulți fac acum același lucru pe care l-au făcut aici. Bitcoin ETH s-a dus în regiunea asta. Am cumpărat, țineți minte, toată lumea se duce mai jos, nu cumpăr aici. S-a dus la, mulți ziceau că se duce la 1000. Nu s-a dus la 1000, a făcut bounce, pe urmă s-a dus la all-time high în regiunea asta de aici, ok? Și aici, din nou, Ether arată destul de bine. După cum se poate observa, discutăm imediat și despre Ethereum. Asta era cum pe termen lung ce putem vedea pentru ETH, dar nu vă bag în teorii de genul ăsta, dar v-am arătat data trecută, ok?
în teoria respectivă pentru ETH și am și argumentat. Acum, dacă te uiți aici la Ether, cam același lucru, câteva week-uri în regiunea asta. Toată lumea ce gândește? 2300, pe ce prost să cumpăr la 2300, nu mai bine cumpăr la 1500? Absolut, mai bine cumpăr la 1500, nu? Când ai discount de aici, mai ai un discount de 33%, nu? Ai vrea, destul de bine. Dar dacă nu se întâmplă, cum nu s-a întâmplat aici, cum nu s-a întâmplat aici, cum nu s-a întâmplat aici să se ducă mai jos dacă aveai un bid undeva la $1000. Nu s-a mai dus și poate s-a dus la all-time high. Aproape de all-time high în regiunea asta, ok? Deci dacă vrei să cumperi ETH, care e diferența dacă pentru tine pe termen lung ETH e 10.000 plus la nivel de target? Care e marea diferență a cumperi la 2329, la 2000 sau la 1500? Nu e așa o mare diferență pe cât ai crede dacă ești pe termen lung în ceea ce înseamnă ETH, ok? De exemplu, dacă crezi că se duce la 15.000, 10.000, 15.000 în următorii 5 ani de zile, ok? În regiunea asta de aici. Nu e o mare diferență. Și de asta mulți stau să așteaptă și la un moment dat nu se mai întâmplă și apoi fie sforțați să cumpere mai sus, adică dacă s-ar duce la 3000, forțați, fac FOMO în regiunile astea, prețul pe urmă iarăși mai corectează odată și mai nenorocește în range-urile astea, apoi iar mai stagnează, apoi iar mai face sus, jos, ok? Nu e o idee bună să aștepți așa și să faci timing absolut al pieței, ok? Asta vă zic din experiență de 10 ani, puteți să vă uitați pe YouTube voi cât vreți, eu vă zic din experiență de 10 ani. Nu e bine să faci timing. Niciunde să vinzi total, adică dacă vrei să vinzi toată suma de ETH, nu știu, la 15.000, nici așa nu e bine să aștepți poate 15.000. Acum, dacă ai răbdare foarte mare, poți să aștepți 15.000, ok, pentru ETH, da? Entry-urile sunt mai dificile de cele mai multe ori. Okay. Bun, pentru aceste asset-uri. Okay? Bun, deci dacă vrei să deții ETH și Bitcoin, ești deja într-o regiune în care vrei să te gândești la acumulare macro. Nu numai asta. Asta e cel mai bun moment în care vrei să te gândești la o poziționare pe toată zona de criptomonede. Dar trebuie să o faci inteligent, ok? Față de cazurile precedente în care aruncai la dard și tot ce era creștea. Trebuie să o faci foarte inteligent de data asta. V-am zis pe ce pariez eu în următorii 5 ani. Chiar astăzi am făcut pe Patreon fix această analiză cu cum văd eu piața de cripto și în ce îmi poziționez portofoliul în următorii 5 ani de zile. Ok? Exact monedele și toate cele, tot. Dar acum e momentul să vi-l structurați. Ok? Acum e momentul să vă uitați la ce zone interesante și ce narative interesante sunt bune, dar și reale, adică nu doar pe hype. Băi, reale, ia fiurile, ia cât profitabilitate face compania respectivă, ia tokenomics-ul, ia cât de bine, să zicem, a stat pe regiunea de bere. Ia-le pe toate astea și poziționează-ți un portofoliu după profilul de risc. Profilul de risc îl poți afla dacă intri pe danielniță.ro la secțiunea învață absolut gratuit și de acolo poți afla și avea o idee în ce direcție te duci, ok? Că poate pentru tine dacă ai un profil de mediu median sau un profil de mediu foarte ridicat, nu trebuie să ai Bitcoin în portofoliu și vrei să pariezi pe ceva care în următorii 10 ani poate să-ți facă 10x, 15x din momentul de față cu un risc median din punct de vedere al portofoliului, ok? Bun, pe ce pariez eu v-am zis, pariez pe tech, pariez pe infrastructura zonei de criptomonede pentru următorii 5 ani de zile în ceea ce privește cripto. Acum, e greu de definit ca timing, adică când va veni la realitate ce zic eu aici, e posibil să mai dureze, depinde foarte mult de cum curge lichiditatea în zona de criptomonede și zonele de bear bull, ok? Dar dacă vrei să faci o poziționare, acum este, nu mai e nimeni, nu mai e niciun fel de interes, nimeni nu mai vrea criptomonede, acum e momentul să faci poziționările, acum. Dacă ești din ciclul precedent, să zicem că ai avut niște poziții mai deficitare, poate unele dintre ele au dat succes, poate unele dintre ele n-au dat succes. Nu e nimic, să zicem, extraordinar din punct de vedere al investițiilor, al unui ciclu de investiții. Poți să faci greșeli absolute și eu am făcut greșeli destul de multe în toate ciclurile în care am activat în aceste piețe financiare, ok? Dar e important ce înveți, important e cum aplici de acum încolo și important cum vezi mai departe teza ta pentru criptomonede dacă vrei să investești în criptomonede de acum până în 2030-2031 și poziționezi de pe acum în tezele respective pe care desigur trebuie să le argumentezi de ce. Nu toate monedele pe care le vei acumula vor da rezultat în niciun caz, de asta trebuie să ai un echilibru procentual și o încredere procentuală în ce investești. Eu nu poți să investești o sumă foarte mare în două monede altcoin-uri speculative și să zici ok,
gata, am investit. Nu, trebuie să faci o investiție un pic mai așezat. Dar eu zic că din nou zona de cripto va da niște performanțe foarte bune în următorii 5 ani de zile, iar întorcându-te la live-ul ăsta o să observi asta, mai ales dacă te uiți la live-ul ăsta peste ceva timp de acum încolo. Okay? Doar ce, din nou, toată lumea acum este foarte negativă, este foarte bearish, inclusiv taurii, cei mai tauri pe care vedeai pe social media, nu mai sunt tauri, au devenit foarte mulți urși, au făcut flip-flop, deci e fix momentul ăla în care vrei să faci o poziționare clară, bună, idee bună, cum investești, echilibrat, pentru a avea rezultat până în următorul an sau în următorii 5 ani, ok? Pentru a vedea niște rezultate pe parcurs în ceea ce înseamnă investițiile, ok? Bun. Mai departe. Am 5 ani de când aștept 5x pe ETH și mai așteptăm 10, îmbătrânim, zice Uzi. Păi dacă luai la 1500 erai aproape. Dacă ai luat la 2000 mai greu, deoarece n-a atins regiunea de 10.000 momentan. E important cât încredere ai. Nvidia a stat 15 ani în lateral până când a urcat. E important ce încredere ai și cum îți echilibrezi portofoliul în momentul de față și cum investești acum, în momentul de față. Okay? Dar eu cred că vor da rezultat. De asta și investesc, de asta fac în continuare și investiții în zona de criptomonede și nu abandonez absolut deloc zona de criptomonede. Cred că această teză durează un pic mai mult, dar cred că la un moment dat va da un randament foarte bun. Okay? Bun. Axelar a avut spike de 216% dimineață, aici, da, n-au lichiditate. Aceste criptomonede pot, ați văzut, uite, ieri până și pe bursă. Există și pe bursă, dacă nu știați, aceste altcoin-uri, dacă mergem aici la mine pe Twitter, pe X, acum, putem să vedem aici, uite, la cei de la cripto aici, Allbirds. Explodează pe bursă, plus 850% după pivot către AI aici. Acțiunile Allbirds, Bird, ne uităm imediat la ele, au crescut exploziv cu peste 850% după ce compania a anunțat o schimbare radicală de strategie, de la încălțăminte la inteligență artificială. Bă, e bine să credeți, clar că astea seamănă un pic a top, dar nu cred că suntem încă acolo, ci mai rapid e un început al hype-ului pe aceste companii micuțe. Ok, mișcarea este una extrem de neobișnuită. Un brand de consumer se repoziționează în AI, investitorii reacționează agresiv la orice pivot către tech, volumul tranzacțiilor a explodat. Context, piața recompensează puternic companiile asociate cu AI. Da, ăștia nu prea au mare lucru. Ce fac? Sneakers inteligenți. Adidas inteligenți, ce fac? Alba venea după ani de performanță slabă pe bursă. Aici, după cum vă arăt imediat, să vedeți ce performanță slabă a avut pe bursă aici. Așa arată graficul, zici, m-am apucat pe Dumnezeu cu pe picior, dar dacă faci zoom out, se poate observa aici mai rău ca altcoin-urile. Adică mai rău, dacă te uiți aici, 625, vedem cât a picat. Dacă ne uităm aici, a picat undeva la 99,65. Acum, pentru cei care vin și, nu știu, zic de rău mereu de criptomonedele alternative, bă, nu e nimic wow. Nu e nimic wow. În sfera financiară nu e nimic wow. Ca ceva să-ți corecteze minus 99,65 dacă ești într-o zonă speculativă. Okay? Cum puteți vedea, aceste companii care unele dintre ele au profitabilitate. Aici, unele n-au, dar unele au. Aici mai fac și ele ceva profit, cum ar fi Allbirds. Se poate observa aici ce cădere a luat din regiunea asta. Ce? Asta de ce a picat atât? Asta e întrebarea. 99,64% aici pe această corecție și sunt N companii. N. De asta vă ziceam, aceste altcoin-uri alternative trebuie privite ca aceste companii de tip startup, ok? Pentru că astea sunt startup-uri în mare parte. Nu știu dacă acea criptomonedă sau acel proiect va fi cel care va câștiga în final. Poți să ai o teorie, poți să ai o teză, poți să le analizezi bine, poți să le analizezi fiurile, poți să le analizezi randamentul, poți să le analizezi istoricul, poți să analizezi ce vrei tu. Dar încrederea, desigur, poate să vină în timp. De exemplu, te uiți la ETH 2016-2026, 10 ani de zile, da? Cum te uiți la Daniel Niță, care e de 10 ani de zile și de 8 ani pe YouTube. Ok? Zici, bă, omul ăsta poate mai știe câteodată despre ce vorbește. Dar nu are dreptate mereu, pentru că n-ai cum să ai dreptate mereu, dar mereu am fost transparent în ceea ce privește acest aspect, ok? Bun, dar la fel și aici, cu cât ai mai mare istoric, și cu cât ai văzut că ai rezistat în timp, cu atât încrederea este mai mare, cu cât ai mai mic istoric și vii din spate cu ceva nou, cu atât trebuie privit în același parametru. Acum, că sunt investitori care pariază sau sunt investitori care investesc în aceste companii și asta fac și au un risc ridicat,
Absolut, absolut. Asta nu înseamnă că neapărat ești tu. Aproximativ 98% dintre investitori nu sunt investitori de risc, ok? Nu sunt. Majoritatea au un risc median, ok? Puteți să verificați și cu ce vreți voi. Majoritatea au un risc median spre scăzut, ok? Dar median, n-au un risc super ridicat. Dar nu înseamnă că dacă n-ai un risc ridicat și tu ești investitorul ăla care ești mai calculat, nu înseamnă că nu poți să pui 5% din portofoliu, 8% din portofoliu, 10% din portofoliu, 2% din portofoliu în zona de risc. Poți, pentru că riscul ăla poate să-ți aducă foarte mult, dar ai și un drawdown mare ca de fiecare dată, ok? Bun. Aici, deci, așa arată Bird după ce a pompat 900 și ceva la sută, a făcut un pump cum mai vedem la Algo, nu știu, și Dimension a pompat așa. Ok, deci există N companii de genul ăsta listate la bursă care arată așa și nimeni nu vorbește despre ele, toată lumea doar despre altcoin-uri. Bă, asta se întâmplă și pe bursă, unele dintre ele se numesc penny stocks, așa se numesc, și Wolf of Wall Street le tranzacționa, ok, penny stocks aici. Unele dintre ele devin big caps, unele dintre ele mor, pentru că asta e, să zicem, dinamica în piețele financiare. Nu pot toate supraviețui și nu pot toate ajunge la finish line. Bun. Bun. Mai departe. Se-mi spune că acum capitalul nu e deloc momentul pentru mine. Aș vrea Max Payne. Eu acum văd Hope sau Fake Rally. Dacă tu asta crezi, mergi pe asta, dar un investitor calculat, îți zic și din experiență, cu cât crezi tu că ai dreptate, trebuie să ai și în spatele gândirii tare o întrebare, băi, dacă greșesc. Dacă ăsta-i bottom-ul și astea nu merg mai jos, ce fac atunci? Fac FOMO mai sus? Cumpăr mai sus? Nu mai cumpăr deloc? Întotdeauna trebuie să te întrebi dacă greșești sau nu. Asta arată inteligența investitorului în general, pe care mulți nu o au. O introspecție personală. Păi ok, am această teorie, că unii merg până mormânt cu o teorie și pe urmă nu zic că au greșit deloc niciodată, că întotdeauna au dreptate. Okay. Băi, ce se întâmplă dacă n-ai dreptate, okay, în teoria asta? Cât crezi că ai dreptate? 80%? Ok, 80% lasă-ți capitalul nemișcat și nu investi, 20% investește în piețe. Sau crezi că o să ai 90% dreptate? 90% lasă capitalul pe margine, 10% investești în piață. Nu e sfat financiar, dar din anii petrecuți în piețe am văzut multe, credem, multe, destul de multe în ultimii 10 ani. Bun. De acord cu tine, toate Real World și Stable sunt pe ETH. Nu numai ETH, nu va supraviețui doar ETH și Bitcoin, vor mai fi și altele. Teza mea rămâne, v-am explicat-o și aici, dar o puteți găsi detaliată în secțiunea din Patreon, vă pun linkul imediat aici, plus că cred că e cel mai bun moment dacă vreți să dați join în comunitate, pentru că aveți 50% discount de bear aici, vedeți și teza asta pe care oricum v-am zis-o aici, dar o vedeți explicat într-un mod profesionist, adică cum vedeți analiză, nu știu, JP Morgan sau așa am făcut această analiză, ca să o vedeți cu grafice, tot. Vă pun aici link-ul, da, teza o știți deoarece teza de bază o știți deoarece am mai scris și pe Twitter, dacă mergeți la mine, asta, ok. Da, ea poate să dureze până prinde contur aici, da, puteți citi Bitcoin and the 4-year cycle, I've been in crypto for 10 years and I've never felt anything like it. So, puteți citi acest lucru, puteți da join și în comunitate. Desigur, nu vă obligă nimeni și nu vă obligă niciodată. Contentul pe care îl vedeți aici este gratis și o să-l fac până când pot eu și o să dau toată informația de care, să zicem, pe care eu o dețin, neavând insider information de la nimeni în ceea ce înseamnă piețele financiare sau alte lucruri, dar încerc cu creierul ăsta să le pun cap la cap din experiența pe care o mai am în piețele financiare. Avem aici de la Crypto Ace 20 Daniel Niță membership. Lăsați comentarii dacă vreți să primiți, doar ce încă se mai dau. A scos Ace cardul, îmi amintește de 2024, băi, nici nu mă cred că 2024 a fost cu alegerile, nu? Atunci când am dat top pe piață, dacă mai țineți minte, și se ducea Crypto Ace la toaletă și după toaletă acolo stătea și dădea super chat-uri până îl banau ăștia de la nu știu ce bancă are el cardul și tot îl banau și tot dădea, lua 10.000 de carduri și dădea super chat-uri după toate. Bun, încă 20, cred aici, dacă nu le-a dublat YouTube-ul, mersi Ace, apreciez. Păi e un moment dificil pentru investitori, e un moment dificil și pentru creatorii de conținut, ok, și înțeleg de ce, oricum era de așteptat, dacă țineți minte la începutul anului, vă ziceam că view-urile și interesul o să scadă cu 50%, ceea ce am avut dreptate, dar nu atât de mult, pentru că au scăzut mai mult de 50%, dacă ne uităm overall, probabil au scăzut undeva
cu 60-70%, depinde de cazuri, dar este absolut normal după un drawdown atât de mare cât a fost în cripto în anul precedent, ok? Deci este normal. Asta nu înseamnă că trebuie să renunțați la investiții, trebuie să le faceți mai calculat, mai cu cap și eu cred că vor da absolut rezultat. Iar creatorii de conținut, desigur, trebuie respectați pentru că, băi, nu zic așa toți, dar în mare parte cei care încearcă să ajute cu adevărat comunitățile din care fac parte, ok? Cât pot ei, câteodată, și noi suntem oameni, avem și zile mai proaste și zile mai bune, chiar dacă poate nu se vede. Am înviat Ordi, mâine am 2 ore la Glovo, frumos, baftă, cred că o să mai ai de tras, având în vedere când mă uit la graficul ETH, cred că o să mai ai de tras aici, dar poate îi dă bine. Dacă ne uităm la ETH, ai zis că faci Glovo până când duce la 5.000. Mai e. Acum, când mai trec în România, e posibil să ajung la final de aprilie, început de mai, poate facem un episod împreună, ar fi foarte tare, cred. Așa, să livrăm împreună niște pachetele pe la Glovo, plus desigur să punem un bounty de $500 dacă cineva mă recunoaște, cred că ar fi destul de decent, dar cred că mai e de tras aici. Acum te-ai înhamat, trebuie să o duci până la capăt, ai văzut că la Glovo nu e atât de ușor și desigur ai și povestit și tu, dar cred că o să mai ai de tras aici. Din perspectiva mea e bine să mai ai de tras până când faci all-time high, deoarece poți să acumulezi range-ul ăsta un pic mai adânc din punctul ăsta de vedere. Nu cred că ETH pleacă nicăieri, cred că e cea mai bună perioadă, având în vedere că nimeni în momentul de față, adică nu nimeni, foarte puțini mai sunt interesați de ce se întâmplă în zona de criptomonede. Bun, mersi Ace. Bun. Bună seara, Andrei, dacă sunteți aici pe chat, let's go! A intrat Jokerul pe Ordi la Crypto Ace, da. Până la final, 777, Globo, zice Andrei. Bun, lăsați comentarii deoarece le citesc. Am intrat și în piețe un pic, dar îmi place foarte tare să discut cu voi. Ce probleme aveți, cum vedeți piețele, renunțați, nu renunțați, e complicat, e greu? Da, pentru retail întotdeauna este complicat, deoarece noi nu avem nelimitat capital, cum au instituționali. Ei au limitat. Iau, desigur, și ei de la alte instituții, care instituțiile iau de la alți oameni, da? Noi cu ce avem așa acolo încercăm să ne poziționăm pe zonele astea și cred eu că cine rămâne pe zona de cripto va face o profitare foarte bună în următorii ani de zile. Nu imediat, deoarece suntem într-un alt ciclu în momentul de față de cazurile precedente. Nu cred că se va mai întâmpla ce s-a întâmplat în ciclurile precedente pe cripto, la nivel de cum vor crește toate și la nivel de cum se trăiau lucrurile în cripto, știți foarte bine pe live-urile din trecut. Partea aia a murit, dar nu înseamnă că dacă partea aia a murit, n-a mai rămas ceva. A rămas maturitatea și noi ne maturizăm și piața se maturizează și investitorii se maturizează. În ce fel de problemă în creștere vom mai vedea. Ok? Bun. Începutul aia de Chainlink este una dintre monedele de bază a ecosistemului de criptomonede. Foarte puține lucruri se pot întâmpla fără oracles, ok? Foarte puține lucruri se pot întâmpla fără oracles în zona de cripto. Deci da, e foarte important și în continuare investesc în Chainlink, chiar dacă e posibil să mai stagneze. Îl văd în continuare la zone foarte ridicate în viitor pe Link. Bun. Daniel, îți trimit o bicicletă nouă dacă te apuci de Glovo Quest, dar n-am bicicletă, nu știu, poate găsește cripto aici ceva, vedem. Bagă băieții pe grafice care au dat fail în ciclu de anii trecuți. Dacă ai dat fail de tot în ciclurile precedente, cred că și mai mare ar trebui să fie să-ți arăți ție că poți. Băi, dacă ai dat fail în ciclul precedent, nu știu, ai luat doar altcoin-uri speculative, toate, și n-ai luat Bitcoin, nici altcoin-urile alea care au mai performat. Ok, atunci mai dat fail de tot, din diferite motive, că te-ai luat după ăla, că te-ai luat după ăla, că ai făcut ce zice ăla, că aia, că nu te-ai poziționat tu bine, că ai băgat toți banii fără să te gândești la risc, că toate astea. Ar trebui de acum încolo să ai și mai mare energie, să-ți arăți ție că poți și până în 2030 să spui un timp să vii profitabil în zona de criptomonede. Cred că ar fi, sau în zona de investiții, poate să mai echilibrezi și cu acțiunile, discutăm imediat și despre ele, dar să vii pe profit în zona de investiții. Cred că ar fi și mai mare, să zicem, să fie ceva acolo în tine pentru ca tu să poți să ieși din treaba asta și să ieși învingător, da? din toată situația. Bun? Păi și de ce nu bagi procent mai mare în Link? Bag procent mai mare în Link, da, dar am zis, mai mult de 10% într-un altcoin în afară de ETH nu o să fie
ok? Deoarece am și Bitcoin, am și ETH în portofoliu, ETH e cam mult, iar în update-ul pe care l-am făcut în Patreon am specificat că o să-l mai reduc. 40% e mult, inclusiv pentru mine în ceea ce privește ETH, probabil să reduc la 30, Bitcoin pe la 20, deci o să-l reduc și pe la 30-35, dar o să mai adaug lucruri noi în portofoliu. Ok? Desigur, după teza respectivă. Când o să le adaug, o să vi le zic aici ca de fiecare dată, transparență total la ce investesc și în ce investesc. Unele poziții bune, unele poziții mai puțin proaste, puteți vedea realitatea în ceea ce înseamnă investițiile, nu doar ceva ce vedeți pe internet, că vă zice unul cumpără aia, că a vândut și nu zice, că a făcut aia și nu zice, nu, realitatea din investiții. Asta este realitatea. Dacă vă place realitatea, ați bine ați venit pe acest canal de YouTube și rămâneți aici. Dacă nu vă place realitatea și vreți să trăiți într-un alt spațiu, o puteți trăi într-un alt spațiu în care doar câștigători. Bun, nu există. Deci ori ca Netflix-ul, ne uităm și la Netflix. TIA media 5, ENA media 0,3, ENA îmi place, ONDO îmi place, ZK în continuare îmi place, 80% pe portofoliu, cred că am bun șansă să ajungă pe break-even. Aici, ONDO, ENA, ZK, eu zic că șanse bune de revenire. La TIA media 5 nu știu dacă va mai atinge neapărat 5, ok? TIA, având în vedere că a picat destul de puternic, TIA fiind unul dintre prezătorii mei din portofoliu și nu ascund asta niciodată. Ok? La nivel de performanță și la nivel de dezamăgire. E ok, având în vedere pentru mine personal, pentru că n-am pus prea mult în ea. Dar știu că pentru mulți dintre voi chiar a fost un dezastru mai mare pentru că ați fost mai mult în ea. Greșeli se fac, greșeli se învață. Dacă TIA făcea $100, erai un geniu, nu? Și atunci ziceai, wow, mă descurc foarte bine în investiții. Poate e bine ce s-a întâmplat, având în vedere că acum ai aflat și partea negativă și nu o să mai repeți anumite greșeli data viitoare. Okay? Bun, eu zic că ONDO o să-ți scoată mare parte din pierdere pe următorul ciclu, ONDO fiind și el destul de important și pentru mine, chiar dacă nu l-am. Aș vrea să l-am. Și ENA, performanța pe ENA nu știu dacă o să mai fie peste 5, dar ar putea, 2 măcar la ENA. Eu zic că ONDO aici ar putea să-ți scoată destul de mult și ETENA și posibil chiar și ZK. Okay? TIA, nu știu ce să zic de ea. Bun, nimic nu e imposibil în cripto. Sau Days, când faci live, probabil mâine sau marți. Au pumpat SSD-urile, RAM-ii, plăcile, urmează CPU. Hai să ne uităm un pic la overview, nu? Vreți chat? Suntem deja o oră și 10 minute. Intrați pe danielniță.ro, site absolut gratuit, puteți intra aici, trebuie doar să vă faceți cont. 2 secunde și eu zic că o să vă ajute aici. Și eu și voi creștem destul de mult după ciclul ăsta și cu bune și cu rele, dar eu zic că să fim extrem de pregătiți pentru ce urmează. Bun, da, dacă ne uităm aici, mergeți pe danielniță.ro, aveți secțiunea asta de dashboard și facem un mic overview. Prima dată pe cripto ne uităm să vedem cum arată situația. Aici total market cap-ul, vedem la 0,69, un pic în urcare, volumele bune aici, asta îmi place și asta mi-a plăcut și când piața scădea și corecta aici. Altcoin market cap în urcare 1,86, dominanța BTC-ului un pic în scădere, dar nu ne putem entuziasma aici. L avem la 58,86. Ne entuziasmăm sub 56-55 acolo și asta mă refer la altcoin-uri. Deci ca să vezi altcoin, acolo este nivelul, okay, în care l-ai vrea. Dominanța ETH 11 plus 11, un pic stabilă, peste 10%, măcar aici, ceea ce e destul de bine. Bitcoin 74,5 într-o zonă bună, ETH mai slab astăzi, 2335, XRP-ul 383, BNB-ul stă un pic bine, dintre toate ETH și-a o zi destul de proastă, nu știm neapărat din ce considerente, probabil prea multe poziții de long luate aici, e o probabilitate destul de mare, vedem că Solana revine un pic peste ETH la nivel de cum urcă aici, dar în continuare arată slab graficul ETH-BTC, ETH și Solana. Hyperliquid aici, continuare nu l-am, ți-am zis, e o posibilitate foarte mare să vând din Ether sau din BNB, vom vedea cum arată procentajele pentru a acumula Hyperliquid și încă câteva altcoin-uri pe care le văd bune pentru următorii ani în zona de utility. Aici. Cardano n-aș cumpăra neapărat, cu toate că mai am niște frimituri din Cardano pe portofoliu. Nu, ăsta era un play de 2018 sau 2020 cel mult. Bun, aici la Rave DAO, putem să vedem Rave DAO, pe ultimele 30 de zile 6124, da, astea vin din spate, se mai listează, e un grup, dacă nu știți, care le mai pompează și pe urmă le dampează aici, nu știu dacă e ceva super mega de Rave DAO momentan aici, e în analiză și personală, dar îți dai seama că într-un pump de genul ăsta nu prea ai vrea. O chinezărie, care nu știm despre ce este vorba că e în chineză, Engine care urcă un pic aici pe gaming,
Avem Ordiu care a venit cu un pump, da, stă destul de slab oricum dacă te uiți de unde a picat. Sirena, care și asta e pompată de același grup. Memecoru, care ăsta stă un pic mai solid. Asta mai mult de infrastructură de play de meme-uri decât meme-uri în sine. Aici și centrifugi pe care l-am pe radar, pe centrifugi. Îmi place, ok? Îmi place cât de cât ăsta, pe ăsta e pe private credit aici, îmi place, ok? Pe ăsta l-am sub radar și aș vrea să-l bag, nu în portofoliu de bază, dar în risc îmi place acest centrifugi, ok? Pe private credit, nu sunt prea multe pe zona respectivă. Bun. Și desigur Morpho, care nu e aici, dar l-am și pe la radar pe Morpho. Bun, avem 54 neutru, cred că în perioada viitoare, dacă lucrurile se desfășoară normal și nu mai avem o escaladare a conflictului la Iran, putem vedea zona de FOMO aici, zona verde, pe care n-am mai văzut-o de prin octombrie, adică multe luni de zile aici. Cred că e deja overdue, după cum ziceam, mulți pe chat ziceau cum să crească Bitcoin la 80.000. Bitcoin a mai crescut, chiar dacă e bear market, chiar dacă nu, a mai crescut și în ciclurile precedente 50%. Nu e niciun fel de șoc din punctul ăsta de vedere. Putem să spunem că suntem pe revenire aici, ceea ce e destul de bine. Altcoin season nu, suntem la 39, deci în niciun caz altcoin season momentan aici, dar când va veni, desigur, doar o parte vor avea, să zicem, performanțe și vor duce acest index în regiunea asta. Mi se pare în continuare inevitabil aici. Bun, hai să mergem un pic individual. De fapt, nu, hai să ne uităm la acțiuni și apoi mergem individual să vedem cum arată situația. Mergem pe Stonks. Mergem pe Stonks 7031, v-am zis, nu cred că vom corecta imediat din 7000, deoarece mutarea este bună, shorții sunt mulți aici adăugați, cred că vom menține zonele astea 6900, 7100 o perioadă aici, chiar e posibil să faci un squeeze un pic mai sus pentru S&P. Bet-ul, indicele bet care nici măcar pe ce a făcut aici S&P-ul n-a corectat, îl vedem plus 1,33, având în vedere că economia României unde e, indicele bet arată așa, arată bine. Nasdaq-ul vedem la 0,27, Dow Jones-ul vedem aici la 0,18. Ia că ne uităm la volatilitate slab, ai avut un pic peste 30 la ceva acumulări, dar slabe dacă te gândești la acumulări macro pentru acțiuni, cel puțin din punctul meu de vedere. Dacă n-aveai, poate era o idee să-ți începi un portofoliu. A venit și Melissa pe chat, o salutăm pe Melissa, rezistă și în continuare își creează portofoliu pe această zonă mai indecisă și bearish din zona de cripto. TLT-ul 0,56 corectează, deci urcă un pic yieldurile, aurul aici 0,01 flat, pe la, probabil va sta în lateral, undeva în zona de 4400, 5000 și un pic, o perioadă de timp, iar petrolul, nu e să zici că nu știm, la început de săptămână play-ul merge foarte bine, play pe care desigur l-am reliefat de la începutul conflictului și v-am să fiți atenți la el și am și capitalizat pe short pe petrol. Aici, dacă ați capitalizat și voi foarte bine. Așa, e faptul că la început de săptămână short petrol a mers excelent. Trump se trezește întotdeauna cu niște idei de pace lunea, după cum am observat, și zice deal-uri, chestii trestii, petrolul scade, iar spre final de săptămână avem un dezechilibru și de obicei ai niște vești mai proaste, fie nu se înțelege ăla cu ăla, fie cumva toată agitația toată săptămâna asta adună, joi, vineri, de cele mai multe ori ai un invers a situației. Adică ai un petrol care urcă și ai piețele un pic în corecție, ok? Ceea ce nu mai merge atât de tare momentan, cel puțin la final de săptămână, săptămâna trecută, Bitcoin a corectat, dar nu s-a dus la 68-69, ci a ținut foarte bine 70.000. Deci a fost un semnal și acolo. Întrebarea e, mai merge play-ul ăsta acum? Eu zic că e deja fumat, ok? Play-ul ăsta poate să mai meargă, dar aveți cu băgare de seamă că deja Bitcoin se îndreaptă spre 76-78.000, mai ales zona respectivă 80.000 de rezistență. Aveți în idee că deja petrolul a corectat spre 90, dacă ne uităm la Brent, chiar a fost și sub 90, deci ai avut destul de mult de shortat de 2-3 ori peste 110, deci chiar îl puteai shorta de multe ori, ok, până acum. Deci deja ai o lună în care play-ul a mers în fiecare zi, nu va merge la infinit, ok, sau în fiecare săptămână, nu va merge la infinit. Size mai mic față de cazurile precedente acum pe play-ul ăsta, dar ce pare un pic fumat. El era bun, iar toată lumea acum vine la ideea că din nou se va întâmpla și toată lumea îl vede acum. Și toată lumea vede play-ul ăsta, el trebuia văzut din primele zile a acestui conflict și cum va evolua. De când vedeați oameni pe internet că ziceau că petrolul se duce la $200, acolo trebuie să fie gândul vostru, ok, nu trece de 120, 110 și aia e zona de shortat, ok, bun.
Bun, mergem mai departe. Futures-urile le aveți și pe ele aici, le-am băgat ca să vedeți ce se întâmplă cu piața după ce se închide. Mai avem de tranzacționare din piețele financiare vreo o oră și 10 minute. Aici vedem că pe futures deja S&P-ul pe la 7065. O să intrăm și individual, după cum vă ziceam. Avem ceva chestii interesante aici. Uite, Nvidia, Alphabet, Apple corectează, Microsoft. Avem deja o împărțire a capitalului și unde se duce el în momentul de față aici. Vedem că multe n-au mai făcut all-time high și ăsta e un semnal un pic, să zicem, bearish pentru tech, dar nu atât de bearish pentru S&P, deoarece vă ziceam că e posibil la un moment dat, anul ăsta, să vezi capitalul că se duce în alte zone decât în zona de tech sau în zona de AI. Față de ce ai văzut până acum, tot capitalul era distribuit în aceste companii mari, MAG 7, 9, 10. Bun, puteți vedem inflația a venit aici, niciun șoc pe inflație, inflația la 2,6, o urcare, totuși ambele sunt în urcare. Dacă citim acești dashboard și cum ar privi un analist economic acest dashboard, ar privi așa, inflația urcă aici 3,3, așteptată era pe la 3,3, 3,4, deci n-a fost un șoc atât de mare, dar urcă totuși aproape 1% aici de la 2,4. Inflația core urcă și ea, dar vă ziceam oricum aici că asta urcarea va fi mult mai mică decât aici, deoarece asta exclude prețul volatil al energiei și asta s-a observat. Deci mare parte din inflație vine din această situație din Orientul Mijlociu, acest aproape 1% în urcare. Da? Deci n-am avut un șoc aici, iar piețele chiar au privit bine ce s-a întâmplat, având în vedere că s-a așteptat la o inflație mai mare. Unemployment rate în urcare. Și non-farm payroll-ul aici, îl vedem în scădere minus 92.000. Asta este citirea, nu știu dacă asta e minus 92.000, cred că e posibil luna trecută, mai mă uit eu, din câte știu s-au adăugat aici, Melissa, dacă te uiți, schimbă aici, deoarece cred că avem 170.000 în urcare, deși asta sunt un pic în urcare cu unemployment rate-ul care e un pic stagnant. Dacă ne uităm la dobândă 3,75 și FOMC undeva la 29, FOMC-ul vine pe 29 a 4 2026, iar Jerome Powell probabil va lăsa dobânda de referință la același nivel. Cum citești asta? Păi ai putea o citi în felul în care te poți gândi la probleme economice de stagflație. Fix asta, și asta vedeți și pe analiști că vorbesc pe internet despre stagflație. De ce? Ai șomajul care este în urcare și ai inflația care este în urcare. Da, absolut. Dar ce nu vă zic analiștii de pe internet, care desigur mulți dintre ei se uită la data și zic, stagflație. Un cuvânt care vine de fiecare dată în momentele în care șomajul urcă și inflația urcă, auziți mereu stagflație, ne-am nenorocit, ne-am dat naiba. Ce nu vă spun e că această inflație vine dintr-o zonă, ea nu este o inflație care este făcută pe termen lung, ok, ci este un impact, cum a fost și cel de la tarife. Un impact, unul singur, cum zice Jerome Powell. Da, tarifele un impact, petrolul acum un impact, unul singur, adică nu e ceva care îți va duce inflația pe termen lung în urcare și el nu vede asta ca și caz de bază, dacă țineți minte, ok? Bun. Și asta nu vă zic analiștii. Dacă era cazul de bază ca inflația să urce în următorii ani, atunci da, și cu șomajul în urcare, atunci da, te-ai fi putut gândi la o stagflație și o încetinire economică și o stagnare a economiei. Okay? Dar nu e cazul în momentul de față. Cu bursa la all-time, nu e cazul în momentul de față, deoarece creșterea în continuare și economică este bună. Deci în continuare creștere economică, în continuare piețele sunt sus, da, și inflația este, dar având în vedere conflictul ăsta, eu zic că stă mai bine decât era în așteptarea pieței. Okay? Bun. Hai să ne uităm aici să vedem dacă se mai întâmplă ceva. Bitcoin peste 75.000. Bun. Place Bitcoin peste 75.000. Adrian, bine ai venit în Patreon aici. Bun. Vedem dacă se mai întâmplă ceva când am ratat. Dacă am ratat ceva, 2 secunde. Ia să vedem. Trump, oil prices are coming down. Brent crude oil is up more. Ok, da. Deci Trump zice că prețul la petrol scade. De obicei când zice asta, prețul la petrol urcă, cum a zis de piețe. N-am văzut o corecție atât de mare pe piețele financiare, deci mă aștepta la mai mult. Por m-au corectat piețele financiare. Mai bine își ține gura. Bun. Nasdaq urcă de 12 zile la rând, apropo. De ce? Au shortat băieții, au shortat, iar băieții deștepți au lichidat. Bun. Europeans should be buying more gas and oil from the US. Deci europenii ar trebui să cumpere mai mult petrol și energie de la Statele Unite. Wow! Ce șoc! Ce șoc!
NATO n-a fost acolo pentru noi. Mamă, zici că este o despărțire, da, e un heartbreak. Trump nu l-avem, l-am pus aici în spate, e pe heartbreak acum, e emo cu NATO. Iran has agreed to almost everything. Deci Iran, cică, zice Trump, zice că nu putem să-l credem pe Trump, că el zice ce vrea el, să trezești și le vede pe pereți. Gata, da, Iranul, tot ne dau ăștia, tot. Bun, looking forward, să zice Trump în China. Bun, oil prices are about to half what was expected, oil is at 100, looking forward to being in China, da. Bun, I believe we have a fairly successful negotiations underway. I would extend truce if necessary. Deci, îi place negocierea și mai dă mai departe un deadline, mai dă niște deadline-uri. Bun, would expect ceasefire if I have to, would extend ceasefire. Ok. Deci vorbește Trump. Bun. Nu știu, cred că a terminat convorbirea, dacă a vorbit ceva. Nu știu, nu stăm să ne uităm la Trump acum. I have the right... L-ați văzut pe Trump? Deci Trump a dat un tweet despre Papa. A zis că Papa nu face bine, că aia, că drege, că face, că nu știu ce. Băi, deci Trump acum asta ia de toți. E ca țața aia de la cultul străzii. Să trece dimineața și băi, pe acum pe cine ne mai luptăm? Păi, pe Ayatollah sunt prea mulți. Ok, i-am luat la rând pe toți. Păi mai avem pe cineva? Pe Papa de la Roma sau de la Vatican. Whatever. Așa. Pe Papa, ce a făcut? Păi, e prea progresist, e prea nu știu cum. Hai să ne luăm de el. Plus că a zis și Meloni că nu se face așa ceva. Desigur, Meloni, prim-ministru italian, care e foarte aproape de papă, că ei sunt toți acolo catolici, îți dai seama, și Vaticanul e mai mic decât, nu știu, un cartier din București. Așa, s-a supărat, deci a supărat-o și pe Meloni. Bun, dacă vă vine să crezi așa ceva. Deci zice de bine, Trump dă și crește Bitcoin în momentul de față, ceea ce este bine. Aici, bun, altceva nu văd în mare, cam atât. Acum am uitat știre că extinde blocada, una caldă, una rece, da? Extinde blocada. Ok, v-am explicat mai devreme cu Trump și blocada. O pune pentru ca chinezii și cu rușii și cu alte țări, indienii, să nu mai treacă prin această strâmtoare nici ei, deoarece până acum Ayatollahul lăsa pe cine voia el. Era acolo și acele meme-uri ca Ayatollahul care avea bariera și punea bariera. Acum pune și Trump bariera. E Ayatollahul cu Trump care pune bariera acum la strâmtoarea Hormuz. Deci, desigur, trăim într-o lume nebună. Nu știu cum am mai rămas noi întreși la minte, dacă mai suntem întreși la minte. Bun. Bun, hai să vedem aici întrebări. Crezi că era mai bine pentru omenire dacă ieșea Kamala în locul lui Trump? Nu cred, nu. Nu cred. Pentru că dacă ieșea Kamala cred că era mai slabă din punct de vedere al leadership-ului decât Trump. Ce înseamnă asta? Înseamnă că mai avea alte conflicte plecate de la alte țări, cel mai probabil. Nu știu, Rusia, China, tot erau. După cum ați văzut în mandatul lui Biden, a atacat Putin Ucraina, da? Și a vrut să ia toată Ucraina. Deci, da, când un lider este slab și nu cred că Kamala ar fi putut să fie un lider diferit față de Biden, conflictele poate ar fi fost și mai mari. Acum nu știm dacă ar fi fost mai bine cu Kamala sau nu. E foarte greu de zis. Că nu ai cum, știi? Acum vezi ce a făcut Trump și ce a nenorocit Trump și zici, ok, Kamala ar fi fost mai bună. E ca și cum ai zice, băi, ce aș fi shortat Bitcoin până la 126.000, după ce ai văzut, știi? Că s-a dus la 126.000 la zona de 60.000. Bun, sau când o să zici de acum, băi, ce long aș fi dat pe Bitcoin la 60.000. Bun. Bun, întrebări. Trump e drama queen. Da, este drama queen. Mai rău decât drama queen. Merge mai departe. Dacă aveți întrebări, lăsați-le acum. Russell stă și el binișor, vedem aici Russell pe futures. Hai să mergem individual pe criptomonede și apoi pe acțiuni individuale să vedem și apoi vedem și ce mai știri mai sunt de discutat și analizat aici. Bun. Ați văzut în România, dacă vreți, discutăm și despre faptul că a venit tanti de la Curtea Constituțională și după vreun an jumate ne-au spus de ce s-au anulat alegerile. Și șoc, de ce s-au anulat alegerile, n-au fost ingerințe rusești, cum se spunea atunci în momentul ăla și de-aia s-au anulat alegerile, ci domnule că procesul electoral n-a fost unul corect, deci ingerințele rusești s-au dat naiba la o parte, în final n-au mai făcut parte din... Bun, deci despre un an jumate au venit să spună de ce s-au anulat alegerile și au dat la o parte ingerințele rusești pe care sigur nu puteau să le găsească și... Na, bun.
Avem aici pe 24 de ore zona de criptomonede, putem să vedem Sirena și cu Rave DAO, care urcă aici 36%. Deci Sirena și cu Rave le puteți tranzacționa desigur și cu Memecoin, dar aveți grijă pentru că aici volatilitatea este foarte mare, ok? Și capitalul pe care ar trebui să-l băgați pe tranzacțiuni de genul ăsta ar trebui să fie mai mic, ok? În cazul financiar, dar din experiențele precedente, ok? Din experiențele precedente din piață. Avem Bitcoin 75.000, ETH care e un pic pe roșu, un pic mai slab, avem celelalte altcoin care stau mai bine, de exemplu Ondo 27 de cenți, avem Suyo aici care și el mi se pare important, sub $1, e important la acumulare, cu îi place, Eten aici și al sub 10 cenți era destul de bine, uite a venit TIA deodată cu un 20% pump, aici a apărut bulinuța, de fapt a apărut planețica TIA, o vedem la 0.39, toate astea sunt planete prin spațiu, umblă pe aici. Pengu, care din nou mi se pare relevant ca play pentru următoarea perioadă de urcare. Aici Edge-ul nu l-am analizat de puternic, nu știu neapărat ce face. Atomul în continuare supraviețuiește, vom vedea dacă urcă, probabil o să vând o parte din el, că poate am prea mult. Link în continuare bază pentru mine în portofoliu. Tau aș vrea să acumulez clar. Tau aici, ai cu el mai jos, XMR, privacy nu mă interesează și nu m-a interesat niciodată, doar ce nu cred această teorie cu privacy-ul atât de tare. Deoarece în final guvernele planetare nu vor vrea ele site-ul privacy în niciun fel, în niciun caz, ok? Și după cum ați văzut, au banat Monere pe unde au putut, dacă tranzacționezi în Monere acum îți mapează toate portofele, deci oricum o să fie greu la nivel de privacy planetar. Hyperliquid, da, mai jos, hai mai jos, deja e sus. Da, Hyperliquid 20-50 la macro nu e rău de acumulat din perspectiva mea, nu ca sfat financiar, dar nu mi se pare rău ca un play care ar putea duce la 250-300 pe zona de bull. Poate chiar mai sus. Solana, în continuare, din zonele de jos, la un 50, poate m-aș mai gândi dacă s-ar duce acolo. Dacă nu, rămân cu poziția pe care o am mai departe. Avem în continuare bine, Morpho, dacă s-ar duce sub $1, aș vrea să acumulez poate ceva Morpho. Aici. Arată bine. Aster în continuare mențin poziția pe Aster aici, stablecoin pe la 60-70 de cenți în continuare în regiunea asta și lateral. Lateral. Hai vedem pe 7 zile cum arată situația. Butonul de like, dacă nu-l găsiți, vi-l arăt aici. Dăm un refresh. Rapid. Aș vrea să rapid. Avem butonul de like aici. Dacă vă place, desigur, toate linkurile în descriere. Aveți Patreon-ul aici, 50% reducere în prima lună, fără cod. De ce fără cod? Trebuia să scot eu. Aveți deja 50% reducere fără cod. Bybit.eu, aveți $25 gratis dacă vă înregistrați pe acest link. Cred că durează vreo 30 de zile această promoție. BitGet-ul la fel, aveți $20 pentru tranzacționare tot aici. VPN mega discount 72%, NordVPN îl folosesc de 5 ani de zile, excelent. Când plec din țară mereu îl folosesc, dar și în Olanda îl folosesc când vreau să intru pe site-uri românești care nu mă lasă. Investiții în acțiuni ETF-uri pe eToro, aveți aici, le puteți face, iar merch dashboard danielniță.ro, portofel rece, trezor, legi, le găsiți aici, toate rețelele de socializare. Dați-mi follow și pe Instagram, crește și Instagram-ul, dați-mi follow și pe TikTok, doar ce crește și aici destul de bine. Desigur, X, Twitter și Discord-ul aveți aici, dați join în comunitate. Bun, mergem mai departe. Deci Rave a venit pe 7 zile, 2749%, întotdeauna astea sunt pompate din diferite zone. Ai Sirena, când le vezi deja prea târziu, ok, prea târziu pe astea. Dacă care ai băgat înainte era foarte bine aici. Bun, ce vedem hai să vedem 30 de zile cum arată situația, asta ne-ar interesa un pic mai tare aici pe situație. Bun, Hyperliquid verde, TIA verde, interesant aici. Arbitrum vine bine, în sfârșit vine bine acest Arbitrum aici. În continuare nu-l declar mort în niciun caz. În continuare Arbitrum va face parte dintr-un play din următorul ciclu, pentru mine personal. La fel și Monadu, care arată destul de bine aici, 0034, da, a crescut. Asterul de roșu, avea un pic pe roșu aici, DeFi-ul, n-a avut o viață prea bună în ultima perioadă. Render, din nou destul de bine Render aici, pe long term a zice. Tau slab pe ultimele 30 de zile, dar au niște probleme, a plecat un proiect destul de mare pe Tau de asta. Atomul slab, ce mai vedem? QNT-ul, nici ăsta nu cred că este mort absolut deloc, iar Filecoin-ul neutru nu-mi place oricum. Nu-mi place tokenomics-ul, la nivel de companie este foarte bine, dar tokenomics-ul e foarte varză.
Zcash în continuare, privacy-wise ține bine, dar nu știu, asta nu-l consider neapărat privacy Zcash. Doar Monero mi se pare singura monedă privată din tot spectrul de criptomonede, atât. Sei nu-mi place, DOT nu-mi place, Nier, da, e ok la nivel de ce ar putea face. În viitor Sui îmi place, ETH nu, HBAR, așa și așa. N-aș deține neapărat. Chiliz vine campionatul mondial și cam așa arată zona de cripto, top 100, top 200. Bun, top 200. Ordi este, cum să nu fie? Nu e Ordi, este, da, dar e în top 200. Uite la aici, Ordi 179%, o urcare undeva destul de bună, 8,68 aici pentru Ordi. Ordi aici, nu știu, nu l-am pus neapărat într-un play extins pe Ordi. Dacă vrei ceva pe Ordinals, ăsta ar putea fi un play aici. Nu le poți include pe toate într-un portofoliu, că pe urmă îl diluezi prea tare. ZK un pic pe verde aici, dar hai să ne uităm pe 30 de zile un pic să vedem ce se întâmplă pe 30 de zile. Ordi stă bine, Farcoin aici vine și un pic pe verde, Comp pe DeFi, ăsta Centrifuge, da, asta ar deținut pe radar acest Centrifuge. Beam în continuare slăbuț aici. În continuare probabil o să mai mențin o poziție de Beam în portofoliu de bază / risc, depinde la ce schimbări o să fac, dar performanțele au fost destul de dezamăgitoare pentru el aici. Nu o să-l vând, ok, pe Beam. DYDX, Kaito, destul de bine. Injective, nici ăsta n-ar putea să fie rău pentru un play pe următoarea perioadă, adică arată decent. Bun, cam atât și în top 200, în top 300 n-are rost să intrăm, mergem mai repede pe acțiuni să vedem ce se întâmplă aici. De ce nu urcă Eagle dacă e limitat? Are maxim 31,4 milioane de monede. Păi acum am văzut că au ridicat supply-ul la Eagle, dacă țin eu bine minte. Că au mintat niște monede. De ce nu urcă chiar dacă supply-ul este limitat? Pentru că n-are adopție, 1, da? Și pentru 2, n-are lichiditate. Poți să ai supply limitat dacă nu cumpără nimeni. Degeaba. Dacă nu cumpără nimeni, degeaba. Ok, bun. Ai văzut că la ETH are supply nelimitat și totuși mai urcă. Dar ETH are acel mecanism că oricum în ultimii 5 ani de zile, dacă nu mă înșel eu, de la merge-ul ăla, așa de fapt cred că sunt 4. Vreo 4 ani de zile de la merge are o inflație mai mică decât Bitcoin, dacă nu știați. Bun. Dacă ne uităm aici, MSFT 1.88 stă bine, avem o discrepanță mică în zona de tech astăzi, Microsoft 1.88, Oracle 4.67, IBM 250, Cisco undeva la 1.93, Tesla vedem neutră, cu toate că a avut un bounce destul de bun din zona aia, nu știu, 340 aici. Tesla vine și SpaceX ICO, am mai vorbit despre el, acum adică pe la 2 trilioane s-ar lista. Ce vă imaginați că nu e niciun fel de cumpărat la 2 trilioane o companie care se listează direct la 2 trilioane. Avem un bounce ca la final de săptămână pe energie, încă o dată aici, deoarece să tot ceartă ăștia, de-aia a jucat un pic petrolul aici, dar din nou cred că nu va ține foarte tare. Avem corecție aici pe GE și pe Boeing. Pe Boeing în general ai putea vedea și pe GE, tot pe zona asta, deoarece în continuare ăștia cred că petrolul și cu cherosenul vor fi problematice aici în perioada viitoare și probabil de asta avem o corecție în regiunea asta. Apple, Google neutre, dar Apple-ul nu mai e atât de strong cât era în trecut și trage un pic Nasdaq în jos. Oracle aici, software-ul revine și vezi, când urcă și cripto, revine și software-ul sau invers. Când zona de software urcă, cum ai IBM-ul, Cisco și Oracle aici, și cripto urcă. De ce? Cripto e privit din două perspective în momentul de față. E privit la nivel de store of value, cum ai Bitcoin, dar e și privit la nivel de software, deoarece în final este software, nu? Minatul ăla și toate lucrurile astea care se întâmplă în cripto, tot poți să privești ca un play de software. E o îmbinare între un software și store of value ce se întâmplă în zona de criptomonede. Apoi cum vezi acum a mers mai rapid, mai aproape de ce se întâmplă în zona de software cripto. Aici știm foarte bine că aceste companii au corectat înaintea Bitcoin și apoi Bitcoin a corectat urmă odată cu ele în zona de jos când corecta rău Oracle, Cisco și IBM. Aici au corectat și Bitcoin și acum pare că și Bitcoin și cripto își revin pe verde de îndată ce asta își revin. E o dinamică interesantă. AMD-ul stă bine și cu Intel aici, spre deosebire de Nvidia. Cred că play-ul din Nvidia se va muta un pic în Intel și în AMD,
capitalizări un pic mai mici, spațiu mai mare și oricum ar putea să facă o concurență aici pentru Nvidia. Deci da, se mută un pic, plus că Nvidia ajunsese naiba la câte trilioane, 4,5 trilioane, că naiba a atins, ok? 4 trilioane în capitalizare. Ia să vedem cât are Nvidia aici. 4,82 în capitalizare. Apropo, aveți aici PE ratio, forward PE, o să vi le explic și pe astea, o să facem niște videouri explicative, PEG ratio, PS, PB, EV, EBITDA, aici dacă dați click le puteți vedea, o să fie implementate și mai multe, plus o să avem un software separat pe site care o să vi le analizeze și o să vă dea anumite direcții în ceea ce înseamnă aceste acțiuni, da, se lucrează la acest lucru, ok? Bun, deci dacă ne uităm aici pe acțiuni, destul de bine. Acum, 30 de zile ne interesează un pic, arată mai bine ca zona de cripto, ai zice că da, dacă priveai acum 3 săptămâni, 2 săptămâni când făceam live, era mai slabă decât zona de cripto ultimele 30 de zile. A recuperat foarte repede, după cum se poate observa. Știți că era numai roșu aici când ne-am uitat ultima oară. Ne uităm pe Amazon, care 248, clar că aici vrea să ia o poziție și dacă nu vrea deloc să dea înapoi, o să o iau și la nivelurile astea, ok? Pentru Amazon, deoarece v-am explicat teza pentru Amazon, întotdeauna am o argumentare de ce vreau să acumulez o criptomonedă sau o acțiune. Teza pentru Amazon, că probabil Amazon va tinde spre 1000 în următorii ani, poate chiar mai devreme, e faptul că face disrupt la multe zone, face disrupt la AI, are foarte multe investiții în inteligență artificială, în Anthropic de exemplu, dar și în alte sisteme LLM. Așa, deci are la mai multe capete, au cheltuieli foarte mari în CAPEX și de asta CAPEX-ul e foarte mare și de asta n-a avut o performanță extrem de mare acum, dar are niște poziționări grozave, care în momentul când vor da rezultat, ăsta va lăsa în urmă multe din Mach 7, ok? Cel puțin asta e teza mea principală. Plus că Amazonul nu e doar acum, nu mai e doar de livrări de pachete, nu. E și pe ea, e și pe drone, e și pe streaming, ok? Face concurență și la Netflix, care putem să vedem că Netflix-ul stă și el destul de bine. Bun, deci face concurență la mai multe zone. De asta cred că e un play mai macro acest Amazon. O să vede de Microsoft, da, e acolo, dar Amazon mi se pare cu mult mai multă utilitate în mai multe zone decât Microsoft aici. Plus că deja Microsoft a performat foarte bine spre deosebire de Amazon în ultimii ani. Nvidia aici, deja play-ul a fost fumat pe Nvidia, zice, nu înseamnă că nu va mai urca în următoarea perioadă sau în următorii ani, dar va fi mult mai greu, pentru că ai capitalizare aproape de 5 trilioane, e foarte greu, ok, pentru ea. Dacă ar veni cu o corecție sub 100, ar fi de cumpărat, da. La fel și PLTR-ul, unde e? Nu-l văd aici. În fine, dacă se duce sub 100 PLTR-ul, atunci din nou și-l ar fi destul, uite-l aici, minus 7%, că stă slab aici PLTR-ul și era una pe lista de short, dacă mai țineți minte. Sub 100 PLTR-ul ar fi interesant aici, Nvidia sub 100 ar fi interesantă la acumulare. Meta și ea cred că va sta foarte bine lângă Amazon, ar putea fi două play-uri foarte bune Meta și Amazon în continuare, cu toate că Meta a avut un play bun oricum și mi-a făcut profitabilitate foarte mare. În Patreon nu vedeți doar teza mea pentru 2026, 2021, 2031, aveți și portofoliile la zi de cripto și acțiuni, ok? Pe care le puteți vedea și toate update-urile pe care le fac săptămâna. Bun, mergem mai departe aici. Deci avem Meta, da? Care oricum a stat destul de bine și mi-a făcut destul de mare profitabilitate. Nu cred că e un play mai mare decât Amazon în momentul de față pentru următorii ani și aici ne referim la Big Cap. Big Cap. Ok, bun. Plus că am mai adăugat niște acțiuni, am schimbat un pic formatul portofoliului de acțiuni, sunt 40% în cash în momentul de față, dar e și normal, având în vedere ce profitabilitate am avut pe acțiuni, dar 60% în continuare am în piața bursieră. Dacă se vă duce mai sus, voi mai capitaliza mai sus, dacă voi mai avea corecții bune, voi mai adăuga la anumite poziții, poate unele chiar noi. Okay? Băncile, bine, pe ultimele 30 de zile au și raportat, că intrăm în zona de earnings, raportări financiare, au raportat destul de bine aici majoritatea băncilor, avem probabil raportări financiare și astăzi o să ne uităm imediat să vedem dacă sunt raportări financiare, dar cum vedeți, bine, ok, bine. Ce a stat prost, ce trebuia să stea bine, nu? Energia a avut
Play ei, vă ziceam de la început de an, țineți ochii pe energie, probabil va performa bine Chevron și cu ExxonMobil. Dar acum nu mai, că se duce și conflictul ăsta, nu prea mai e atât de aprig aici. Bun, ce mai vedem în zona asta? Utilities cât de cât decent, dar în rest nimic relevant. Voi la ce acțiuni vă uitați aici? Lăsați pe chat. La ce acțiuni vă uitați? E senzațional, Daniel zice Chaos TV2. Mersi, întotdeauna fac lucrurile cu pasiune. Nu știu dacă zice neapărat senzațional, dar îmi dau silința și îmi place. Okay. Bun, deci la ce Sophie? Da, Sophie în continuare mi se pare un play bun, dar speculativ, spre deosebire de Amazon. Amazonul este Ethereum, Bitcoin, iar Sophie o fi o Solana, știi? O fi o Solana, o fi un SUI, cam așa poți să te gândești la nivel de cum privești aceste acțiuni. Bun. Ai văzut că am zis 777, atâția sunt pe live pe YouTube. Am văzut, da. Am văzut. Bun. De Meta, ce părere ai? Sau Daniel, am băgat ceva în EMAR, a avut o corecție de 40%, ce părere ai de bursă din... cred că își va reveni. Cred că își va reveni acum, nu mai am uitat de mult să văd ce se întâmplă cu EMAR-ul. Care e ăsta, nu? E pe DFM. Hai să ne uităm pe DFM. DFM. Vedem dacă DFM-ul... Bun. Dubai Financial Market. Stă binișor DFM-ul aici, momentan, după ce a corectat un pic. Nu e rău. Bun. Ia să ne uităm. 2 secunde să găsesc EMAR. EMAR-ul. Nu știu, nu-l găsesc. 2 secunde. EMAR Properties, cred că ăsta e. EMAR Properties. Nu? Cred că ăsta e, că altul nu văd. Da, nu știu. Cred că ăsta e, EMAR Properties, l-am găsit pe Yahoo Finance, nu știu ticker-ul exact. A avut o corecție destul de bună, dar cred că își va reveni. În mare, cred că își va reveni piața din Dubai acum, după ce se închide conflictul ăsta. De ce nu? Okay. Nu cred că e moartă, v-am zis, dar ai mai putea vedea în continuare corecții, mai ales pe real estate în următorul an. Bun. Mai departe, la ce vă uitați? Sau ce zici de Adobe și HUD? HUD îmi place pentru un play mai speculativ. Acest Adobe nu neapărat, pentru că a avut deja un play Adobe. Deja a crescut și deja partea de software nu știu dacă m-aș băga pe partea respectivă, având în vedere că inteligența artificială vine din spate destul de puternic și face disrupt la această zonă. Deci nu știu, nu m-aș atinge nici de Oracle macro, nici de IBM nu m-aș atinge, nici de ce ai zis tu mai sus. Bun. ServiceNow, nici ServiceNow nu-mi place. Toate astea pot fi destul de ușor nenorocite de AI. HUD îmi place, da. HUD îmi place. Cumpărăm NIO, să duce la 10 vara asta. Așa zic și eu, că NIO în sfârșit va trece și ea pe profit. Singura acțiune care e pe minus momentan din portofoliu arată abatăm în sfârșit aici la un macro. Și dacă dă drumul cumva la partea asta speculativă, știți foarte bine ce s-a întâmplat în partea speculativă de aici cu NIO în 2020-2021. S-a dus de la 1.3 până la 54. V-am zis, nu se cumpăra și se cumpără în range-urile astea unde am și cumpărat. Am un preț mediu la 9 dacă vă întrebați. Aici pentru NIO. Aici, nu-i departe. Cred că îl va spulbera în perioada viitoare. Vom vedea 14-23 și aici voi vinde o parte din NIO. Dar da, e un play interesant având în vedere că ți-a spart nivelul ăsta de teren și acum vrea să vă facă un breakout. Da, lui Bitensor Tao ce zici, îmi place. Da, îmi place. El și era pur sau își revine, știu că te interesează și pe tine. Da, îmi place ca play pe termen lung, pe partea de inteligență artificială. E bun, nu mi se pare rug pull. Da, na, știi cum e în cripto. Știi cum e pe cripto. Nu-ți pune tot pe un singur proiect pentru că, na. Tao, Bao, Mao. Îmi place Tao. Îmi place. O să investesc în Tao. Bun, un play interesant ar fi Seke Hinks. Ok. Să vedem dacă putem să-l găsim pe ăsta. Sky Query, ăsta e? Da, e foarte nou, știi ce zic?
are niște buyeri, probabil instituționali, nu știu de unde ai auzit de el. Interesant, da, dar știi cum e în play-urile alea de microcaps aici, foarte volatile în range-urile astea, adică poți să pui niște biduri pe aici pe la 3.6, 4.7 ca ulterior să vinzi poate all-time high după. Dar de obicei, din experiența mea cu aceste play-uri, au volatilitate foarte, foarte mare. Deci nu e pentru oricine un play de genul ăsta, e un play pentru cineva care are un risc un pic mai mare. Sky. Nu știu, greu, adică de-abia s-a listat în 2024. Ia să vedem cât a picat de aici. 95% cei drept, ți-a spart un nivel important aici de rezistență, cel de la 5. Acum vedem dacă retestează. E foarte posibil să găsești un retest în zona de 5. De aici după ce își mai face Dan-Blau în range-ul ăsta. Și apoi vom vedea. Mai repede aș vrea să văd asta, să închide gap-ul ăsta și m-aș putea mai repede pe aici decât range-urile astea. Ok? Să văd că ține nivelul de 5 ca suport. Bun. US oil bosses warn Donald Trump to stand firm against Iran Hormuz. Ok. Boșii de la petrol zic să stea Trump ferm. Să stea ferm Trump în fața la boșii în fața strâmtorii Hormuz. Să se pună el în fața strâmtorii Hormuz dacă și cu parcă pe o barcă. Ce mai vedem, ce nu mai vedem. Mai vedem, nu mai vedem. Nu. Atât. La acțiuni sunt safe, S&P500, Nvidia și Amazon. Da, alea mi se par safe, burla cu Alina. Da, mi se pare safe. Poate prea safe, a zice, dar sunt safe. Dacă ești la termen lung, da, e destul de bine. Da, poate mai vrea o părticică din portofoliu să o ai și un pic speculativă, pentru că e posibil să intri și într-o zonă mai speculativă a pieței, după cum se poate observa. Bun, asta și pe acțiune aici. Aveți toate view-urile astea, intrați pe danielniță.ro plus calendarul economic îl găsiți aici. Bun, ce adoptă sau nu AI e irelevant, suita Adobe la fel ca suita. Bun, vreau să văd tot comentariul, nu-l văd aici. Văd că ați votat, ia să vedem. Bun, e la fel și suita Microsoft e greu de doborât. A zice suita Microsoft, da. Suita Adobe nu știu ce să zic aici, dacă. Microsoft, da, pot să fiu de acord cu tine că joacă pe mai multe zone. Dar de Adobe nu știu ce să zic. Ok, 100%. De asta am incertitudine în ceea ce înseamnă Adobe. Hai să vedem ce ați votat aici. Uite, vedeți și comentariile voastre în engleză. Ba? Ia. Unele, uite. Russian goes with capul ei. Deci îmi traduce romgleză. Aici nu se întâmplă ceva cu YouTube. Nici notificări nu mai primesc când se pornește live. Ceva e pe matricea YouTube-ului. Uite. I respect Mr. Niță. Can you please look? Îl trecem direct pe engleză dacă tot vrea YouTube-ul. Băi, e 50-50 din 1000 de voturi aproape. Ce vedem Bitcoin prima dată? 94.000 sau 54.000? Votați și voi aici. Vedem că 94.000 50% în 54.000 50%. Wow! Imediat mai analizăm și Bitcoin. Imediat. Bun. Buton de like aici, desigur toate linkurile v-am zis în descriere. Mergem la calendarul economic, dar v-am zis ce s-a întâmplat pe calendarul economic. Nu prea avem multe în această săptămână. Am avut PPI-ul care a venit în așteptare. Deci n-a fost nimic wow, chiar mai jos decât așteptările analiștilor a venit PPI-ul. Dacă ne uităm la calendarul de raportări financiare, raportează azi, Netflix sau a raportat ieri, cred că a raportat ieri, e o posibilitate. Putem să vedem că au bătut băncile aici destul de bine, JP Morgan, Wells Fargo, aproape să bată aici, EPS-ul a bătut, ceea ce e destul de bine. Citigroup a bătut EPS-ul, a bătut și venitul estimat, ceea ce e destul de bine. BlackRock-ul a bătut ambele, deci de asta a avut creșteri în regiunea asta. De asta. Bun, suntem în 16. Nu, astăzi e Netflix, trebuie să fie astăzi. Azi e Netflix, de asta probabil crește, să ne uităm la Netflix. Poate închidem bursa un pic mai târziu. Imediat. Da, azi avem Netflix la raportări financiare. Puteți vedea și în TradingView aici. Se poate observa astăzi pe 16 raportează Netflix. Cred că după închiderea bursieră de obicei. Băncile de obicei dau mai devreme, dar
La acțiuni nu. Da, după cum vedem, urcare destul de bună pe ultimele săptămâni aici pentru Netflix, inclusiv săptămâna asta. Acum, la raportări financiare vom vedea. Nu se mai uită lumea la Netflix, eu zic că se mai uită în continuare. Aici ai vedea un 111, ai putea vedea un 114. Netflix, da, e pe un radar, dar uite cât a urcat, știi ce zic? Unde vrei să fii Netflix? Vrei să fii în ETH și acum, aici, în 2004 până în 2008. Poate chiar și aici, până în 2012. Asta era regiunea în care ți-a stat în lateral aici 5 ani de zile, se poate vedea, și am mai făcut noi paralel între Netflix și ETH. A stat în lateral, a venit aici o corecție mare din $4 în 8, deci da, a stat, dacă e să o iei, din 2003 până în 2013, 10 ani de zile până când a spart $4 și de-abia apoi s-a dus la un raliu destul de mare. Okay? Aici. Deci a durat destul de tare. Dar în Netflix măcar aici vrei să poziționezi. Când era în range-urile astea, în 2020, de asta zic, 2020, 2021, în 2022, a fost oportunități. De ce toată lumea plânge pe crize financiare? Uite, na, asta a fost o criză în 2020 aici. O criză financiară, mică, scurtă, de durată. Da, uite, cumpărai Netflix la 17, cumpărai Netflix la 29, cumpărai Netflix la 38, nu? N-ai vrea din nou, poate să la o dată, n-ai vrea din nou o colecție de genul ăsta pe Netflix, dacă se poate, în range-urile astea de aici, pentru a putea poziționa, chiar dacă mai durează câțiva ani de zile, nu? Dar greu să duci Netflix de aici în 1000, mai repede corectezi înapoi în range-urile astea, mai faci o acumulare și pe urmă îl duci în 1000. Ar fi mai bine pentru investitori în general, plus că și generația nouă să investească și ei, nu? A ceva aici, plus că din 2020 asta a fost generația noastră, 2020 play-ul nostru aici, pe cripto și pe tech. Acum avem și niște corecții un pic mai largi, dar nu pare că vin acum, ok? Nu pare că vine acum, pare că S&P-ul va continua urcarea, după cum arată aici, o perioadă, și vom vedea poate de la anul încolo, dacă e ceva la nivel de corecții, un pic mai mari. Bun, deci Netflix raportează un pic mai târziu, puteți vedea și raportările financiare, tot pe danielniță.ro, puteți vedea aici, la 0,81 este estimat aici EPS-ul și venitul undeva la 12 miliarde. Cred că va bate. Netflix în continuare se ține puternic. Se ține puternic. Bun, ce mai vedem aici? Ai setare să pui chat-ul în limba română manual. Nu merge. Nu am. Nu merge. Am încercat, nu mă lasă. Nu știu de ce. Nu știu de ce. Nu știu de ce, habar n-am. Ceva se întâmplă pe YouTube. Ceva se întâmplă. Nici YouTube-ul nu pot să-l pun pe română. Numai decât pe engleză. Din ceva motive, nu știu. O să le dau un mail să văd ce neva se întâmplă. Bun. De ce ne place moneda Pengu? Pentru că e un play bun din punct de vedere al unui play de meme utility. Adică e un meme cu utilitate în faza în care ai performanță în zona de social media destul de mare și awareness destul de mare pe care poți să-l facă un play ca Pengu, plus că ai și tokenizare reală a acestei utilități de meme-uri. Și e între singurele care au un bridge între lumea clasică și cea de criptomonede, ok? De asta e un play care în continuare cred că va printa la un moment dat ceva. Dar din nou, nu e un play care mi-aș pune mai mult de câteva procente în el. Bun. Bun, am zis mai devreme ce este Pengu. Este un binar între zona de meme utility și real world assets, pentru că poți să tokenizezi multe lucruri. Vezi și parteneriate pe care le au, inclusiv cu Manchester City, dar și cu altele. Bun. Update de la YouTube, contentul nu mai este așa de mult urcat. Ok, update de la YouTube, contentul nu mai este așa de mult urcat, monetizat cu butonul de like. Am înțeles, posibil de asta. Butonul de like, cu butonul de hype. Păi nu cred că poți să dai hype la live-uri. Există această posibilitate să dați live la hype? Nu știu, mi se pare o prostie oricum. Schimbă de la hype la vor să facă și un TikTok mai pe... mi se pare o prostie. Nu știu, live-ul ăsta are hype? Și am văzut like, dar hype, la videouri am văzut hype, da. La videouri dați și voi hype, dacă, dar la live-uri n-am văzut, știi? Hype aici, bun. Dezactivează VPN, n-am VPN, n-am VPN activ. Ideea e că Pengu, ca și companie, construiește un brand, nu un simplu memecoin. Corect, exact, da. Face bridge-ul din lumea de cripto, din lumea de tokenizare și lumea reală. Okay. E destul de decent ca play, mai speculativ, ultra speculativ.
Bun. Da, știu că tu vezi comentariile în română, eu nu. Cumpărați Tron, noua monedă a asiaticilor. Cumpărați Tron, e noua monedă. Păi Tron e din 2017. Bun. De câți bani are Daniel Niță nevoie să trăiască pe o zi? Depinde. Câteodată mulți, câteodată puțin, câteodată deloc, câteodată toți. Depinde de zi. Da, niciodată nu. Băi, eu am crescut la țară, înțelegi? Am crescut la țară o perioadă de timp. Am mai discutat despre asta. Pot să trăiesc și cu 0 lei pe zi. Mă descurc și cu 0 lei pe zi. Mă descurc și cu mulți bani pe zi. Adică știu să te cheltui și pe ea dacă e nevoie într-un mod bun. Adică nu într-un mod de manele, dacă știi ce zic. Adică știu să cheltui. Deci cu ambele m-aș putea. Am zis, nu bani în final. Poți să ai, știi cum e, săracul întotdeauna tinde să facă bani. Să aibă bani. Când ajunge să facă bani, pe urmă o ia razna în primă fază, face ce tot vrea să facă, e pentru un sărac în general, sărac cel care n-are deloc, știi, sau care vrea să aibă, nu ne referim la cineva poate, așa, vrea întotdeauna să aibă foarte mulți bani. Când ajunge să aibă bani, face tot ce vrea să facă, o face într-un mod greșit de cele mai multe ori și apoi se plictisește și viața nu mai are sens în general. De ce? De ce se întâmplă asta? Pentru că, de obicei, cei care nu au bani, să nu zicem sărac, e un cuvânt urât. Cei care nu au bani și ajung să facă bani la un moment dat și toată viața lor tinde ca să ajungă să facă bani, înțeleg în final că nu aduc fericirea banii, ci chiar poate o distrug la un moment dat în timp dacă nu știi ce să faci cu banii respectivi și cum să-i împarți și cum să trăiești de banii respectivi, ok? De obicei poate chiar îți distruge fericirea și vezi multe cazuri de genul ăsta în care unii fac bani peste noapte și cred că banii le va aduce fericirea și nu le aduce fericirea, ci le aduce mai mult tristețea și golul din suflet. Și poți să-i observi mai ales și pe ăsta din social media, cât de goi sunt în suflet și cât de plin mai erau în trecut în suflet și acum sunt și mai goi când au ajuns să facă și mai mulți bani. De ce? Pentru că asta îți face. Dacă tu nu înțelegi procesul, cum să faci bani și cum să ajungi acolo și cum să cheltui banii aia și ce să faci cu ei, degeaba ai faci, te va distruge, ok? Te va distruge banii respectivi. Asta să răspund la întrebare sincer, destul de fericit și cu 0 și cu milioane. Nu e niciun fel de problemă în ceea ce mă privește pe mine personal. Clar că acum tinde și ai vrea, că de asta și investești, de asta și lucrezi un pic mai mult, vrei să faci mai mulți bani, dar să nu pleci cu premiza că banii îți vor aduce fericirea sau să fie golul tău absolut în viață, pentru că o să te minți singur. Nu e. O să ajungi să iai și o să observi anumite lucruri pe urmă pe care nu le mai ai mai departe. Cum ar fi împlinirea sufletească pe care de obicei ți-o pierzi în această idee de a tinde spre capital și mai mare și mai mare și mai mare. Deci nu, am crescut la țară. Îmi salut bunicii pe această cale și părinții care m-au crescut destul de bine. Așa, nu am probleme de superioritate, nu am probleme de a arăta câți bani am eu, nu așa se trăiește viața în general. Bun. Mai departe. Ca BitBoy, da, exact, uite, poți să vezi cazuri și cazuri. Oamenii au razna de la bani, nu toți sunt pregătiți de bani în viață. Adică nu toți sunt pregătiți. De asta, cei care ajung să facă bani, o iau razna, fie droguri, fie femei, fie. E o altă zonă, ok? Da, trebuie să tinzi să ai bani, dar nu golul tău trebuie să fie să ai cei mai mulți bani de pe planetă. Golul tău în viață e să atingi, să zicem, acea parte a persoanei tale, a sufletului tău, a trăirilor tale, ca să fii împăcat cu tine, ok? Asta înseamnă să trăiești bine și să ajungi la o zonă cât de cât echilibrată a persoanei tale. Să-ți înțelegi pe cei de lângă tine, dragi, să ai persoane dragi lângă tine. Să ai persoane care nu stau cu tine doar pentru bani și pentru ce le oferi, ok, din punctul ăsta de vedere, sau femei, sau în alte cazuri, dacă sunt doamne, bărbați, nu? Pe acest live. Bun. Deci nu trebuie să fie, pentru tine trebuie să fie o împlinire cât de cât sufletească acolo și banii nu o să aducă asta. Banii pot să întrețină un nivel, să zicem, în ceea ce privește asta. Dacă tu nu ești bine aici, banii îți vor amplifica o răutate, îți vor amplifica o durere, îți vor amplifica o goliciune pe care pe urmă o să încerci să o iei, ok, să o umpli din alte părți și acele părți sunt droguri, mașini, case, femei, whatever. Numai ca să umpli golul lăsat
în suflet. Bun. Și asta nu e așa la întâmplare, adică chiar așa e. Bun. Daniel, mai ai teta în portofoliu? Da, mai am, dar o să am mai și portofoliul găsești, l-am updatat. Am mai acumulat ceva pentru a scădea prețul mediu la ea, dar dacă se duce peste, nu știu, 60 pe unde am prețul mediu în momentul de față, de cenți, o să triez o parte din ea, deoarece nu cred că vom avea o performanță atât de bună la nivel de play pe următoarea perioadă. Posibil să aibă, dar odată ce a picat atât, mai greu. Bun. Gembin Boy, cum a urcat, cât de a urcat și cât de repede a căzut de 10 ori mai jos. Exact. De asta zic, e foarte greu. Și asta pot povesti și cei mai vechi care au făcut bani. Că banii nu trebuie să fie scopul vieții tale. În final sunt doar cifre pe ecran, în final sunt doar bani, hârtii. E bine să le ai ca să nu ai ca să ai ce mânca, ca să ai ce trăi decent, dar nu trebuie să fie scopul vieții tale, banul. Okay? Vrei să lași o educație copiilor tăi, vrei să lași niște bani copiilor tăi, vrei să lași ceva mai departe, dar lasă-le într-un mod corect, nu lasă într-un mod prost. Okay? Bun. Mai departe. Da, bravo Daniel, felicitări pentru sfatul și vorbele zise. Absolut și o zic cu cel mai mare drag, pentru că am văzut oameni căzând foarte rău. Foarte rău, numai pentru faptul ăla că, domne, uite cât de sus am fost, uite cât am căzut, sau uite câți bani am, sau uite câți bani o să fac, sau... Dacă cineva îți vorbește doar de bani, sau de câți bani o să facă, sau câte alea o să facă, sau de câte o să fac, persoana respectivă nu e împlinită la nivel suflet. Dacă cineva, da, poți să vorbești cu persoane de business, de chestii, dar nu numai despre asta. Nu la asta se reduce. Bă, noi nu suntem aici pentru a face cei mai mulți bani de pe planeta asta. Oricum mori, ok? Oricum mori. Mai trăiești câțiva ani de zile, te duci. Că nu te omoră Trump cu o nucleară, tot te omoară bătrânețe. Nu, uite, fire albă de păr în cap aici. Ceva tot te omoară la un moment dat. Important e ce lași în spate, oamenii pe care îi ajuți, oamenii cu care trăiești. Asta e foarte important în viață. Bun. Părinții, familia, da, zice bine aici Claudiu, exact. Bun, da, mai bine bogat și trist decât sărac și trist. Nu, asta e, n-a zice, asta e o extremă. Mai bine să faci bani, ok, mai bine să ai bani decât să n-ai, asta e destul de clar, dar nu trebuie să fie scopul vieții tale, că aici mulți fac această confuzie. Nu trebuie să fie scopul vieții tale să faci bani. Trebuie să fie să ai o viață ok, să poți să-ți permiți să lucrezi, să faci bani, ok, dar nu trebuie să fie scopul vieții tale să ai cei mai mulți bani de pe planetă. Tu crezi că Elon Musk e fericit? Tu crezi că Bill Gates e fericit? Uite-te la ei, mă, uite-te la ei. Uite-te la ăștia din România. Uite-te la toți ăștia din România. În spațiu online care își aruncă cu bani. Tu crezi că ea sunt fericiți? Ha? Sau au o iluzie a fericirii și se mint chiar și pe sine câteodată. Uite-te la ei. Vrei, mulți copii din ziua de azi se uită la ăștia din mediul online și au exemplul lor. Wow, ce tare, 15 mașini, 15 case, uite casa mea nouă, uite mașina mea nouă, uite ăla al meu nou, uite aia, uite aia. Și au un exemplu prost, ok? Au un exemplu prost, pentru că pe urmă scopul vieții lor o să fie cum sunt ăia. Adică să aibă 10.000 de case, 10.000 de mașini, 10.000 de femei. Bă, poți să ai 10.000 de femei, le ai degeaba. Le ai degeaba, în final o să-ți dai seama că le ai degeaba. Am 10.000 de femei. Bă, dacă n-ai una să te iubească, degeaba ai 10.000 de femei. Înțelegi ce vreau să zic? Și astea, poți să ai 10.000 de femei frumoase. E ok, o femeie frumoasă, da. O lună, 3, 5, 9. Dacă nu e mai departe de frumusețe, e degeaba. Și înțelege, știe. Adică totul e, să zicem, devine monoton și plictisitor dacă nu e mai mult decât atât. Ok? Deci da, poți să le ai pe toate astea, dar în final să-ți dai seama că n-ai avut nimic. Ok? Bun. Daniel, de Link și FED, ce părere ai ca și raport preț? Link și FED. Link am zis, sub $10, e acumulare din punctul meu de vedere dacă ești long term pentru următorii ani. Fetch? Ok, da, Fetch m-a dezamăgit pe mine personal, posibil să fie demoted, adică o să fie trecut în portofoliu de risc, cel mai probabil.
Bun, ce spui să vindem și să recuperăm la 60? Ce? Bitcoin? Păi, dacă vinzi tot și recuperezi la 60, ce faci? Și nu se duce la 60. Dacă se duce la 95 de aici, ce faci? Vinzi aici și pe urmă faci FOMO la 95. Păi e bine? Nu e bine. Bun, mai departe. Toți cei care duc lipsa de bani spun că banii nu trebuie să fie scopul vieții. Toată alții oameni se chinuie să supraviețuiască ca la o săptămână alta. Nu-s de acord, nu. Nu am zis niciodată aici că banii nu sunt importanți. Scopul vieții este greșit. Este total greșit și o să mor pe acest deal. Tu poți să crești ce vrei, dar scopul vieții tale să fie să faci bani e o greșeală. Okay? Este o greșeală. Și dacă scopul vieții tale e să faci bani și o să ai bani, o să-ți dai seama la un moment dat că e o greșeală. Okay? Să vrei să faci bani e normal. Am explicat. Băi, să faci bani, na, e ok. Am explicat un pic mai devreme. Trebuie, mai bine să ai bani decât să n-ai bani. Dar nu să fie scopul vieții tale să faci bani. Nu, în niciun caz. Ce ți aduce în final? Ce ți aduce în final, știi? În afară de bani, bunăstarea aia pe care crezi că o ai, ce ți aduce, să zicem, dacă scopul vieții tale e doar să ai bani? Bun. Bun, mai departe. Mulțumesc pentru răspuns, mai bine sărac și fericit cu zâmbetul pe care mi-l dă copiii în fiecare zi și când copiii zic tati te iubești și este modelul lor în viață, o îmbrățișare este un simplu te iubesc de la copiii tăi. Da, dar nu cred că e sărac, Claudiu. Am mai zis mai devreme, sărac e cel care n-are deloc, adică ce mânca. Ăla e sărac. Care n-are ce bea, n-are ce mânca, n-are nimic. Știi, ăla e sărac. Majoritatea sunt în zona mediană, în niciun caz în zona de jos a societății. În zona mediană, ok? Aia nu e în niciun caz nivel de sărăcie, ok? Bun. Mai departe, o analiză pe CoreWeave. CoreWeave, da, nu știu, CoreWeave. Mă gândeam dacă să o bag în update-ul portofoliului de acțiuni ca și potențial, dar nu știu, ceva nu m-a atras la CoreWeave. Imediat. CoreWeave. Uite aici. Bun, poate să fie interesantă, e pe zona tehnologie services CoreWeave aici, destul de, n-am băgat-o pentru că e tânără, probabil de asta n-am băgat-o. Arată interesant, mi-ar plăcea, nu știu, să întoarcă în regiunea asta de aici CoreWeave, okay. În range-urile astea, nu știu, 37 ar fi destul de bun. Și grafic n-arată rău ținând regiunea de 68, poate să facă un all-time high în range-ul ăsta, adică ar putea să ducă în regiunea asta, ține cont că este un play speculativ ăsta. Nu e rău, a zice, nu e rău. Dacă poziționezi ceva în regiunea asta, stop sub regiunea asta sau încercă să poziționezi ceva între 68 și 38 la nivel de CoreWeave. Foarte nou, adică momentan pare că ai avut niște fluxuri aici instituționale pentru CoreWeave și acum ar da înapoi. Cred că se va întoarce în perioada viitoare măcar la 101 sau chiar sub 100. Speculativ și în continuare poate să fie doar un bounce de moment pentru CoreWeave. Și n-ai ce analiza mai mult pentru că n-ai. Okay? N-ai aici. Următoare earnings-uri le are undeva în mai. Deci mai e destul de mult. Până vom vedea din nou. Pe 20 și pe 20 mai aici CoreWeave. Bun. Da, Daniel, pe BTC, pe timeframe de 2 zile s-a format un trend la RSI încă din 2024, ce părea încercă să-l spargă acum. Ne-am uitat la RSI-ul de pe weekly și daily, care arată bine. Daily-ul deja l-a spart și dacă te uiți la acțiunea prețului, arată bine. Okay? Arată bine Bitcoin aici pentru continuare și închiderea acestei inegalități. Mi se pare simplu, TA simplu aici pentru Bitcoin. Okay? Nimic, keep it simple, ok, la Bitcoin. Weekly. Weekly ai zis 2 zile, nu? Ne uităm și pe 2 zile, dacă vrei tu timeframe-ul ăsta, ne uităm și pe 2 zile. Te referi la asta, nu? Dar cred că mai repede daily-ul mi se pare aici mai decent decât acest trendline. Da, e ok, dar nu ți l-a spart. Ea zice confirmarea de-abia vine aici, ok? De-abia vine odată ce urcă peste 60. Dar aici poate să fie în continuare rezistență. Nu mi se pare relevant 2 zile, 3 zile pe RSI. Mi se pare mai relevant weekly-ul aici, nu daily, weekly-ul care ți-a spart aici un trend descendent, se poate vedea. Mi se pare mai relevant ăsta pe weekly decât 2 zile. Dacă weekly-ul arată așa, ok, weekly arată bine. Bun, 75.200 pentru BTC. Rămâne analiza că Bitcoin va testa regiune superioare, nimic extra, nimic în plus, nimic adăugat aici. Cred că mai devreme sau mai târziu Bitcoin va sparge 76.000 și urși și pe urmă nu vor mai avea ce zice.
și vom vedea în sfârșit Bitcoin pentru prima dată din octombrie în zona superioară pe RSI. N-a mai fost din octombrie, am mai încercat aici în ianuarie la început și a rejectat. Deci multe, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, martie, aprilie, mai, aprilie, 6 luni. 6 luni, adică ai 6 luni de zile aici. E momentul. It's time, baby. It's time to do a Bitcoin pump. A Bitcoin pump. Bitcoin pump. Bun, am văzut și Fear & Greed după unde e și toate cele, ne-am uitat mai devreme, ne-am uitat și la calendarul economic aici. Mai aveți chestii interesante, da, vă puteți face portofoliu de acțiuni, mai aveți și bursa românească, aveți și daily update aici. Se poate observa, nu știu, cred că am stat eu butonul greșit. Imediat. Da, puteți face portofoliu în care dacă vă faceți profilul de risc la secțiunea învață, vi-l pune și aici în față ca să nu mai aveți dubii, ca să nu mai aveți dubii care e profilul vostru de risc, dar la update aici, absolut gratuit, în fiecare luni, găsiți acest update, dacă l-ați fi citit acum vreo lună, ați văzut play-ul pe care l-am reliefat cu Short Petrol, care a dat destul de bine aici, dar puteți vedea și îl citi și îl puteți găsi aici în fiecare luni. Acum a fost marți, deoarece sărbătorile pascale, sper că ați stat cu familia, cu prietenii, ați stat cu cei apropiați de sărbătorile pascale. Paște fericit vă zic după, dar v-am zis și pe social media, pe Twitter dacă mă urmăriți. Hristos a înviat, desigur pe chat-ul să-mi spuneți adevărat a înviat. Bun, deci au trecut și sărbătorile pascale, sper că v-ați mai odihnit un pic, pentru că da, cred că volatilitatea va crește, dar cred că va fi o volatilitate plăcută, mai ales până vine șeful Fed în mai în piețele financiare, un pic mai plăcută decât a fost până acum. Acum a fost un pic mai neplăcută, da? Deci intrați aici, faceți cont daniță.ro, vă logați cu Google imediat. Aveți ofertele aici, dar și în descriere și știrile pe care le puteți vedea în timp real. De exemplu, Charles Schwab extinde accesul la cripto pentru retail după lansarea tranzacțiunilor BTC și ETH. Un alt fond foarte mare care are aproximativ 12 trilioane aici, administrator de active, da? 12 trilioane, după BlackRock vine și Charles Schwab. Deci, din punctul meu de vedere, jocul instituțional schimbă ciclurile de cripto și eu cred că se va întâmpla, pentru că n-ai cum să nu le schimbi, având în vedere flow-urile de care vorbim și cei care activează în momentul de față, plus că au scăpat și de retail, deci e perfect aici. Deci din nou, foarte pozitiv, deci nu e doar Sailor care vin și ăștia care cumpără destul de tare. Europa riscă o criză de combustibil pe fondul blocajelor energetice și globale. Putem să vedem aici știrea asta destul de importantă. Nu cred că se va ajunge acolo. Cred că până la urmă fie Europa va cumpăra de la Statele Unite, fie vor debloca strâmtoarea Hormuz în perioada viitoare. S&P-ul face un all-time high, am vorbit mai devreme, de All Birds am vorbit. Trump spune că dobânzile vor scădea sub noul șef al Rezervei Federale. Putem să observăm aici Trump și Powell că în continuare vrea să-l demită. Dar v-am explicat mai devreme din comitet, cred că la asta se referea. Nvidia lansează eSync, primul model de AI open source dedicat accelerării calculului cuantic, important. Aici pentru Nvidia această știre destul de bună. Aici mai ales că este open source, pe zona de quantum și AI computing, destul de bine. Bun, mergem mai departe. Inflația producătorilor 4% un pic în urmă, dar nimic fenomenal, iar von der Leyen cere mai multă putere pentru UE în politica externă. După schimbarea din putere din Ungaria, aici am văzut că von der Leyen curie, ok? Pentru că acum are cale liberă pentru Ungaria să fie acel membru al Uniunii Europene de care e nevoie. Iar compania lui Michael Saylor cumpără Bitcoin, cea mai mare cumpărătură la STRC, scoate Bitcoin de pe exchange-uri și de un nivel destul de scăzut aici, face cea mai mare achiziție zilnică și da, cred că asta în sine poate schimba traiectoria pe ciclurile de 4 ani pe care inclusiv Saylor a zis că nu se va mai repeta similar. Compania lui Michael Saylor a cumpărat 4500 de BTC în valoare aproximativ de 326 de milioane, marcând cea mai mare achiziție într-o singură zi prin acest vehicul. Deci îi merge lui Saylor atâta timp cât STRC-ul, dacă ne uităm aici peste 100, Saylor stă bine, momentan nu mai e peste 100, deci aceeași dinamică se poate vedea, a stat peste 100, a cumpărat Saylor aici destul de mult și acum a căzut similar ca în cazurile precedente. Deci nu cred că vom mai cumpăra în următoarele 2 săptămâni, sperăm să fie suficient aici cât a retras pentru STRC 98
Ar fi un nivel interesant. Dominanța mai scade, mai urcă, mai laterală, mai. În continuare cred că e bearish, da. Puteți să mă puneți în cap, dar în continuare cred că este bearish. Mai avem 10 minute să închide cazinou. Aici, bun, ne uităm în continuare bearish, atâta timp cât rămâne sub 60, atâta timp cât nu mai rea range-urile astea, în continuare predispusă în următorii ani, în următorii ani, cu Dumnezeu înainte, poate prindem, poate doar AI o să prindă. Bun. Va pica, mă. Și când va pica, nu știu dacă se va mai întoarce vreodată în regiunile astea. Am zis-o și pe asta. Bun. Deci, momentan, dominanța, da, în același range, nimic de zis. Vă ziceam de un short posibil dacă ați mai rămas până acum și cum joc următoarea perioadă. Vă ziceam de USDT.de, dacă ați urmărit și update-ul de marți, așa, aici, pe care fac un efort de multe ore ca să vi-l scriu de fiecare dată, așa, vă ziceam, arată USDT.de bearish, similar cum a arătat în cazurile precedente de aici și ai putea vedea o corecție până în 6.5. Acum, dacă ai vrea să cumulezi un short pe Bitcoin, îl cumulezi așa, zici USD.de să atingă 6564, nivelul ăsta de aici, care nivel de bounce probabil va face și vei avea o rejectare, și să-l cumulezi cu un preț. Acum la preț e un pic mai greu. Prima dată vreau să shortez 76.000, aveam un short aici, n-a intrat, pe urmă l-am corectat, l-am dus la 78 și acum l-am mutat peste 80.000. Ok, ca să știți pe unde am short-ul. Dacă vreți, în categoria de live trading anunț acolo, am anunțat și când am shortat petrolul și când shortez Bitcoin, anunț toate intrările în timp real de fiecare dată de prin 2022. Bun. Dar dacă ne uităm aici aveți și toate rezultatele, tot și din trecut tot. Le puteți observa și audita și face ce vrea voi cu el. Bun, dacă ne uităm aici la Bitcoin, da, aici momentan la 80, un pic peste 80.000 am mutat, deoarece acum toată lumea vrea să shorteze 78. De parte poate să facă un shoot up. Acum 80.000 cu 84.000 ar putea reprezenta acel 6,5 pentru USDT.de. Deci o zonă de short, da, v-am zis-o, dar cu o lună. Acum toată lumea pe Twitter zice același lucru, ceea ce nu-mi place atât de tare. Nu-mi place atât de tare. Okay? 7884 toată lumea zice pe Twitter în momentul de față. Apropo, dacă vreți să deveniți viral pe Twitter la nivel de tranzacționare și să fiți cei mai tari și niciodată să nu greșiți niciodată poziții, faceți așa. Spuneți odată. Shortez, nu știu, Bitcoin 100% vine cel mai mare crash în istorie și faceți o narrativă pe zona asta. Și spuneți, shortez Bitcoin la $84.000, de exemplu, ok? Pe urmă așteptați, se duce la 84.000, dacă corectează din zona respectivă, merge în favoarea voastră, bine. Dacă nu, ștergeți tweet-ul respectiv, ok? Nu s-a întâmplat niciodată. Pe urmă faceți flip și spuneți că, de fapt, luați long pe Bitcoin în zona respectivă. Pe urmă, trageți niște boți în comentarii, vă costă cam vreo $1.000 ca să pompați ca lumea o postare, dacă ea dă rezultat pe urmă pe lungul respectiv, veniți cu boți în comentarii și o pompați pe aia. Nu numai asta, scrieți în comentarii și la Grok dacă ați avut dreptate sau nu și Grok desigur o să vă confirme pentru că e singura postare pe care o vede. Și așa deveniți viral pe social media, pe Twitter și întotdeauna aveți dreptate, indiferent ce face prețul Bitcoin sau indiferent de orice. Bun. Mergem mai departe. 75.000 ziceam, da. Deci acum toată lumea se uită la regiunea asta, nu prea îmi place. Okay. Nu prea îmi place. Și aici sunt două teorii la ce se va întâmpla. Fie nu mai atinge regiunea asta și momentan nu cred că se va întâmpla asta pentru că există lichiditate aici de luat, okay? Și short-uri de lichidat în range-urile astea. Gen range 80-84, 89-94. Două range-uri bune de lichidări aici pentru shorts, ok? Fie nu ajunge în regiunea asta și se duce direct în range-urile astea de aici, așa, fie vine în range-ul ăsta și stă în lateral și apoi mai face o mutare de genul ăsta și spre asta înclin. Okay. Spre asta înclin în momentul de față. Da, vom vedea odată ce ajunge în nivelul ăsta. Mai shortez zona asta? Da, dar o să fie scalpuri. 1-2 scalpuri, rămâne de văzut. Scalpuri. Ce înseamnă scalpuri? Poziții rapide. Poziții rapide, ok? Fac profit 2%, 3%, 5%, bam.
am închis poziția, pa, la revedere, poate mai deschid una mai sus, ulterior o închid și pe aia și așa. Bun, deci poziții rapide, deoarece cred că e o probabilitate bună să spulbere în final regiunea asta. Hai să ne uităm un pic la VPVR. Aici, doar ce mai vrea să o șurteze. Uitați-vă pe social media, a întrebat și pe Grok, pentru că o puteți vedea. Acum, dacă ne uităm aici pe Coinbase și dăm un zoom out un pic mic, nu mare, mai avem 5 minute să închidă piețele bursiere, se poate vedea că ai un 84.000 aici, da, la nivel de rezistență. Dar rezistența mai mare vine la 89-90 și rezistența și mai mare la 95. Eu zic că Bitcoin real poate să livreze 95.000 aici din range-urile astea, odată ce urcă peste 80, ok? Doar ce ai lichidări aici de dat. Nu m-am uitat pe lichidări, dar cred că sunt destule în zonele astea superioare. Sunt și în jos ultima oară când m-am uitat, dar nu pun atât de mare preț pe ele pentru că sunt și poziții care se retrag în momentul în care o preț urcă aici, numai pentru a da impresia că sunt lichidări în regiunea respectivă. Da. Bun, deci da, asta e ideea, dacă te uiți pe VPVR, 96.000 ar putea să fie max pain pentru shorts aici. De ce? Odată ce ajunge 96.000, majoritatea o să facă flip long și aici din nou, aici poate să fie un trap mare. Dacă vrei un bull trap, adică o capcană pentru tauri, ar trebui să ducă măcar 95.000. Aia ar fi o capcană reală, pe care Bitcoin l-a mai făcut și în ciclurile precedente. Dacă te uiți aici, din 33.000 până în 47.000. Adică asta capcană bună, de 43%, destul de bună în range-ul ăsta de aici. Okay? Aici nu prea ai avut, da, 25% destul de puțin, iar aici ai avut un 35%, un pic mai puțin. Dar în ciclurile precedente ai avut o capcană și mai mare aici, se poate vedea ce capcană ai avut în regiunea asta de 295%, fără all-time high. Okay? Și apoi s-a dus totul. Deci, dacă Bitcoin ar vrea să facă o capcană mare aici, ar trebui să fie măcar 95.000 și atunci, da, aici vom vedea mulți o să devină bullish aici, pentru că tranzacționează mult price action și o să zică, ok, Bitcoin a venit la 95.000, ok, stă aici, ok, devenim tauri, mai mergem bine, buf, și pe urmă facem mutare. Asta ar fi normal, într-o lume normală. Ar trebui să se întâmple și s-a mai întâmplat și în ciclurile precedente. Și spre asta înclin că se poate întâmpla aici de la BTC. Dacă ne uităm la EMA-uri și v-am explicat și de ce, adică așa, la EMA, țineți ochii pe 200 moving average. Okay. La nivel de shortat, dacă se apropie de 200, dacă urcă peste 200, ar putea să fie construită o poziție de short. Da, s-ar putea construi o poziție de short aici pe Bitcoin cumulat cu UST.de-ul pe la regiunea respectivă, ok? Cam așa vrei să o gândești, la nivel de gândire, la nivel de execuție, vezi cum o execuți pe urmă în diferite zone. Nu e ca sfat financiar. Acum, desigur, puteți să fii și long de aici, peste 70.000, cum am reliefat de mai multe ori în aceste sinteze, în aceste postări pe care le fac săptămânal. Dar am zis că de obicei nu dau longul la rezistență și mai repede a shorta un bounce în regiunile astea de aici. Okay? Bun, deci am zis ETH și hai să ne uităm și la el un pic aici. 3 minute să închide piața bursieră, ne uităm la ETH și bine, în continuare același lucru, aceeași analiză, adică nu s-a schimbat mare lucru la ETH și aici. Ai acest dezechilibru care cred că va fi închis, primul target trebuie să fie 2631 week-ul din regiunea asta de aici. Apoi ai avea regiunea de 2781 și desigur tot range-ul ăsta până în 3000. Okay. Asta ar fi regiunile pentru ETH și aici pe o urcare. Arată bine? Da, arată bine în continuare. Atâta timp cât ăsta menține zona de 2200 pe care l-ai retestat aici cu succes. Okay. Ai 200 moving average care la fel. Poate vrei să aștepți un pic o urcare peste 200 moving average ca să te gândești la un short. Acum vă vedea unde va fi. Dacă 200 moving average se va intersecta cu prețul la 2700, aici poate te-ai gândi la ceva, ok? În range-ul ăsta că ai putea avea o rejectare un pic mai bună. Ține cont că, având în vedere volatilitatea, poate vrea să marchezi din profit mai rapid, similar ca pe petrol, ok? Bun. Ne uităm și la Chainlink imediat, dar e destul de simplu dacă ești pe long term. Sub $10 e ce ai vrea, nu ca să fac financiar, dar asta aș face eu. Peste 10, nu știu, hai să zicem chiar și sub $15 ar putea să fie ok. Bun, ETH, da, în continuare bine, în continuare predispus la urcări aici. Următorul target relevant, desigur, ar fi 2630, care cred că e următorul nivel aici. După ce ai rejectat de mai multe ori 2378, cred că vei veni în sfârșit în range-ul ăsta.
Altceva, ai 200 moving average 21 EMA care vine spre 2500, da, cred că poți face un mic squeeze peste regiunile astea. RSI, vă las pe voi să-mi spuneți cum arată, la fel ca Bitcoin bine, stocasticul aici, adică are foarte mult spațiu de manevră după ce a mers în lateral câteva luni de zile, adică ai 6 luni de zile de lateral, cross pe MACD, în care crossurile pe MACD nu-s de luat în râs aici, ok, din range-urile astea, cross pe MACD, bine. Bine, vorbește de la sine, n-ai ce să-i zici momentan, ca probabilitate, după cum vă ziceam și când era Bitcoin la 70.000, 60-70% vom testa 7880, la ETH 2600. Bun, și vom vedea acolo, poate chiar mai sus, pentru ETH vom vedea. Bun, ce mai e aici? Total 3 și Others, cum arată Total 3 și Others și ne uităm și la altcoin-uri și ieșim. Să închide bursa, să închide bursa, bursa spor. Bun, Bloomberg Live și vedem și earnings-urile imediat. Yeah. Up about 0.4%, and the Russell 2000 getting in on the action, up about 0.2%. All right, quick check on the big caps, folks. S&P 500, about 300 names to the upside, Katie, 202 to the downside, one unchanged. Here's what the Circle says when it comes to the sector breakdown. 7 sectors finishing in the green: energy, real estate, tech, some of your big gainers today. In terms of what didn't perform on this day, healthcare, industrials, consumer discretionary, and financials. But overall, pretty decent breath here. All right, guys, I'm glued to my Bloomberg. In the meantime, quick check on an IPO today. Madison Air, ticker is MAIR. That went up more than 17% in today's session. On its first day of trading, company raised $2.23 billion, the biggest U.S. listing of an industrial firm in close to 3 decades, selling 82.7 million shares. That value... I'm just going to interrupt you right now here. We're seeing Netflix shares take a leg down as the earnings cross the wire here, the headline number. And we're going to actually start with the second quarter forecast. That's the current quarter that we're in. The company guiding below analyst estimates, 78 cents a share on the EPS side. That street was looking for about 84 cents. It's also guiding lower on operating margin, 32.6%. The street estimate on average was for 34.4% there as well. For the first quarter, the quarter that just passed, the company did actually beat on those metrics. EPS at $1.23, that's about double what it was a year before. Free cash flow coming in at about $5.1 billion. The street was looking for about $2.7 billion. And on the revenue side, $12.25 billion of revenue for the current quarter. The street, Katie, was looking for $12.17. So a beat for the first quarter, but it looks like guiding below street estimates for the second quarter. And that is certainly what's weighing on shares after hours right now, down about 7%. Of course, second quarter EPS, that forecast missing estimates. Getting another headline too, that Netflix co-founder Reed Hastings will leave the board when term ends. So a little bit of an interesting tidbit there when it comes to the board. But again, as we were just discussing with John Belton, this is a growth stock. This is an earnings growth story. And at least for right now, you can see that disappointment coming through, Tim. Maybe some investors in the past few months wondering how the company would grow without the addition of Warner Brothers Discovery. The company saying Warner Brothers would have been a nice accelerant for our strategy, but only at the right price, repeating a refrain that it has said many times in the past. We have multiple ways to achieve our goals, including producing, licensing, and partnering, and we're constantly seeking to allocate our resources to the most attractive opportunities to maximize the value we are delivering to our members. Yeah. The landscape we're operating in, they say, is more dynamic than ever. Can I just also point out, too, just another headline crossing the terminal. This is on the ad business. The company says it sees its 2026 advertising revenue on track to reach $3 billion. And we had Geetha Raghunathan over at Bloomberg Intelligence on the program earlier today. She's actually saying that this company can actually reach about $10 billion in ad revenue by 2030. So just in about 4 years, the company's saying they're going to get to $3 billion this year, Carol and Tim. Yeah, just to rehash, if you're just joining us again, shares of Netflix are down almost 9% here in the aftermarket. Second quarter EPS, 78 cents a share. That's a big miss. It was estimated to be 84 cents a share. And again, we've talked about Reed Hastings to leave the board when the term. Ok, da, a bătut 12,25 estimat versus 12,17, destul de bine, și la EPS a bătut rău, 1,23 versus 66 de cenți. Iar problema vine la margin pe Q2, 32,6 estimat 34,4. Deci cumva marginul pe business e în scădere, de fapt nu e în scădere, e subestimare
Așa, bun. Bun, și pleacă Hastings ăsta de la Netflix, pare. Vedem că Netflix-ul e pe minus 8% aici. Și Netflix ajustează prețurile în Spania. Unde? În jos? Sau? Bun, nu știu dacă mai vedem ceva. Da, au ratat profitul pe trimestru 2. Bun, altceva? Ce vedem? Imediat. Nu vedem altceva. Bun. Atât. Mergem pe acțiune să vedem ce face Netflix. Bun, nu 7%, se lanseze undeva pe aici, după cum se poate vedea, dar cred că lăsase un gap în regiunea respectivă. Nu. Avea gap, dar aici are suport undeva la 21, EMA 99, se poate vedea. Cred că face bounce, după cum se poate vedea, deja are bounce. Bun, hai să ne uităm un pic și la zona de altcoin-uri și ce mai pompează și ce mai interesant. Axelarul, mai am niște primituri în portofoliu de risc neperformant, vine la un nivel destul de interesant cu volume. Ok, posibil să încerce un bottom aici și urcare în regiunea asta. Ea oricum vă ziceam că arată bine aici, doar ce n-am mai făcut un nou minim și asta ne uitam, ok, de aici, din februarie. Am mai făcut un nou minim, a ținut range-ul ăsta, așa cum are pump-ul meritat aici, pentru că ți-a ținut destul de bine range-ul. Acum ar mai putea merge, da, ar putea merge până în 44-50 de cenți aici. Întrebarea e bottom, n-ai volume momentan, ai RSI destul de bine. Bottom putem vorbi numai în zona în care urcă peste un 60 de cenți aici. Dar ar putea avea raliu destul de bun în regiunea asta aici. Dacă în următoarele luni face asta, destul de bine. Ori mă putem spera la un $2 plus pentru TIA. Etena, așa, bine, ziceam că ar putea dubla până în 20 de cenți. Rămâne ideea, în prima fază 17 cenți ai putea observa aici. Arbitrum și el destul de bine, ar putea merge în continuare destul de decent, ai putea vedea undeva la 16, chiar 20 de cenți aici pentru Arbitrum. Polkadot, dacă ne uităm la Polkadot, Doltul undeva la 1.44, volume destul de bun, ar putea vedea chiar 2 aici. AV 116 pentru AAV. Era bună dacă testa măcar 82 aici, era un nivel de demand destul de bun, dar îți face o acumulare destul de bună în continuare aici. Îmi place, cred că ulterior și asta va performa destul de bine după reacumulările astea. Pith și el binișor, undeva la 0.65, poate chiar 8 cenți. Teta și ea are de rulat aici măcar până în 0.58 pe un raliu măcar mai extins. ZK-ul încearcă un bottom mai devreme, nu bag mâna în foc încă, vreau să-l văd peste 0.21 pentru ceva acțiune. Solana, ok, până la urmă îmi pare că ține bottom-ul la 79 și putem vedea un pic mai sus, putem vedea 96 în sfârșit poate de la ea, poate chiar 104. Feciu încearcă un bottom, dacă te uiți pe weekly, e în regiunea respectivă, urcarea ar putea veni 52 de cenți dacă continuă. Aici avem un bottom mai mare, dar arată din ce în ce mai bine, dar vrem să avem o confirmare peste 30 de cenți. Ce mai vedem? E-Gold, până și E-Gold urcă, ai măcar în 5, poate 6 ar fi. SUI, un nivel de acumulare macro sub $1, aici, ulterior, cred că va găsi un bottom până în week-ul ăsta și ulterior vom vedea zonele superioare. De la el. Link-ul, că m-a întrebat cineva mai devreme de Link, dacă ne uităm la Link, sub $10 acumulare până în 5, cam asta ar fi nivelul. Eu aș zice 5-15, unul foarte extins, dar cam asta ar fi macro nivel de acumulare dacă crezi că ăsta va face all-time high. Okay? Peste 15 n-aș mai lua, sub 15 până în 5, da, mai ales sub 10, okay, la Link. Da, Link termen scurt bine, are până în 13 ar putea rula, vezi aici, ai 12-13, de-abia aici vine rezistența, aici nu prea ai rezistență. O lichiditate mai bună, rapidă, ăsta va avea o reacție bună. BIM-ul și el probabil va veni înapoi spre un 003, iar Atomul, dacă ne uităm, ai undeva la 2. Bun, hai să ne mai uităm și la niște criptomonede de urmărit și încheiem aici, doar ce e 10 noaptea în Olanda, 11 în România. Bun.
Toate shorturile mele sunt active. Okay? Dacă ești în secțiunea de live trading, sunt active shorturile respective. Dacă zic ceva, înseamnă că le anulez. Dacă nu, nu. Bun. Bun, mai departe. Ce mai vedem aici? Am zis că ne uităm la criptomonede de urmărit imediat. Open list, nu vrea să mai îmi deschide lista. Stai așa să dăm un refresh, că s-a bolit și ăsta. Imediat. Ne uităm. Bun, aici vreau să ajung. Ordi, ok. Așa vor face multe și nu e nimic șocant. Adică din 2, 8, 4x. 4x de aici într-o săptămână. Pentru Ordi. Da, tot bearish până când nu rea 12 pentru Ordi. Da, decent pump aici pentru Ordi. Chiar bun, chiar bun. Avem și meme core, destul de bun la all-time high, probabil va merge în 5, după cum arată. Bio și el pompează aici cu volum, frumos de văzut, după ce pierduse 3 cenți, dar e la rezistență. Walrus, pompat aici de nicăieri, ăsta pompa până în 30 de cenți pe un week, dar nu putem să punem principal. Da, Walrus din continuare poate să fie interesant pe următor play. Pith aici pompează, Pengu, frumos și el, ziceam oricum că e în secțiune de bottom. Un cent ar putea vedea. Pump ar putea vedea 003, Asteru, dă și el un pic drumul la motoare că stă în lateral de multe luni de zile. Peste 80 de cenți putem vedea $1 plus în sfârșit. În sfârșit, iar Morpho un pic mai slab, dar a performat mai bine în ultima perioadă. L-aș vrea un pic sub, iar Hyperliquid la fel a performat bine. Hai cu el înapoi măcar 38, 35 și vedem ce se întâmplă acolo. Bun, cam atât. Bursa pompează și ea, ne-am uitat. Cam atât pentru acest update de 2 ore și ceva, unul scurt. Kospi și-a revenit bine, bursa coreeană. Destul de bine. Microsoft-ul nu a venit înapoi la all-time high, după cum poți vedea, chiar dacă S&P-ul e la all-time high. E la rezistență momentan. Țineți pe radar 420 rezistență. Coinul la fel și el înapoi la 213. Circle aici. Ziceam în update că se poate încerca un short peste 105 aici, nivelul ăsta. Momentan pare că ulterior se face în 114. Indicele BET aproape de all-time high. Țineți ochii că aici probabil va rejecta odată ce încearcă din nou 30.000. 30.000 e psihologic. Iar Sofiu și el ar putea veni. Asta era nivelul de shortat pentru Sofie, dacă sunteți în Patreon. 19 și ceva pentru Sofie. Deci intra și acum chiar profitabilitate aici. Moderna 54. În continuare long bias pentru Moderna. Probabil va testa 60-75. Rămânem pe long bias. Nasdaq cu all-time high. All-time high, dar probabil ceva rezistențe mâine la final de săptămână. Amazonul. Ce racheta da de aici. Încă puțin și luam și o poziție pentru ea. Probabil la rezistență, dar arată bine în continuare. S&P-ul, hai. Faia, închis la all-time high. Aproape a închis la all-time high, dar a făcut all-time high față de ieri. Suntem în all-time high zone, boys and girls. Bun, iar ăsta să stea în lateral, că asta o să facă între 200 moving average și 5200. Aici Euro-USD un pic bearish, înseamnă că DXY poate scoate capul. Tesla la rezistență de la 400, apropo, țineți ochii pe asta, nu-mi place cum arată. Și cam atât. VIX-ul s-a întors aici. Dacă urca un pic peste regiunea asta și ne făcea și nouă pe placă, luam niște acțiuni bune la discount, dar n-a vrut. N-a vrut nici de al naiba. Iar bonzurile urcă. Nu știu pe ce dinamică, dar asta poate nu e de bine. Dacă e ceva de rău, asta e ceva de rău. Totuși e 10 lei departe de 4,5. Iar TLT-ul corectează. Hai să ne uităm și pe petrol un pic. La final de programă școlară. La petrol. Avem un live complet. Rar se găsește așa ceva pe internet. Bun, commodities. Brent. Okay, Brent-ul, felicitări celor care au shortat 110 pe Brent. Sper că ați și marcat niște profit de aici, deoarece, 110,
aici se poate observa, ai 17% ai fi avut, acum ai 14%. Deci, na, destul de bine. Acum, cred că va merge mai jos, chiar dacă poate să mai încerce niște bounce-uri. Cred că vom vedea 86, 79 și aici va stagna o perioadă de timp, ok? Deci dacă mai aveți short-ul ăla și vreți să-l închideți mai bine, poate, cu toate că aș închide măcar jumate din el, m-aș gândi undeva în range-urile astea. Imediat mergem pe daily. Aici închidem EMA-urile că nu ne interesează. M-aș gândi aici, 85 ar fi relevant, ar fi relevant și 80. 80-85, cred că se poate așeza până la 80 petrolul o perioadă de timp, dar până când atinge range-urile astea nu cred că va da încă înapoi. Nu cred că va mai pompa, okay? Sau ceva de genul ăsta. Cred că mai are un pic de dat. Mai are un pic de dat și pe urmă se va stabiliza un pic în lateral, la fel ca aur. Gazul natural aproape atinsese targetul de 2.6, un pic bounce, dar cred că ulterior la 2 se va face când se va termina conflictul. US Oil, pe de altă parte, posibil să stea un pic mai strong dacă ăștia tot cumpără petrol de la USUA, dar nu pare. Nu pare, pare că se va întoarce și ăsta la 77. Iar WTI-ul 77 la fel. Da, în continuare bearish. În continuare poate să meargă short petrol, long equities, dar țineți cont că deja ați avut o urcare pe equities destul de bună. Bun, cam atât, un live complet. Dacă vă plac aceste live-uri, butonul de like, 2 ore și 43 de minute, am dat tot ce am putut. Vedem mâine dacă Bitcoin poate să împingă, dacă nu săptămâna viitoare. În sfârșit. Până data viitoare, desigur, numele meu Daniel Niță. Fac asta de prea multă vreme deja, dar o fac cu pasiune în continuare, după cum vedeți. Aveți toate linkurile în descriere. Aveți Bybit aici, aveți Patreon, vă pun Patreonul pe chat, aveți 50% reducere în prima lună. Aveți și 15% reducere anual, apropo. Aveți Bybit-ul, apăsați pe linkul ăsta și vă va duce pe această campanie de aici. Bun, 25 de USDC. Aici. Încerc să repun promoția cu iPhone, deoarece nu s-au strâns 40 de persoane. Încerc, vedem live-ul viitor. Bun, iar BitGet aveți la fel, vă pun BitGet-ul aici, la fel. Pentru înregistrare, vedeți că multe acum puteți shorta și petrol, puteți da long și la petrol și la alte lucruri. Ne uităm dacă au fost și super chat-uri imediat, ca să nu mă înjure lumea, le facem imediat. Aveți și NordVPN, vi le pun pe toate pe chat și imediat vedem dacă au fost ceva. Dacă au fost ceva super chat-uri, dacă nu, ne auzim în episodul viitor. Bun, imediat mă uit aici să văd. Bun, avem o părere de CFG, o văd în reluare, ok, bun. CFG Centrifuge, da, am vorbit mai devreme de el, că m-ar interesa Centrifuge. Arată binișor, nivelurile de poziționare ar fi 14 cenți până nivelul ăsta de aici de 40, ok, pentru Centrifuge. Ține cont că ăsta trebuie să fie într-un portofoliu de risc, nu neapărat într-un portofoliu de bază. Dar da, interesant ca play acest Centrifuge pe private credit. Bun, altceva, ce mai e aici? Mersi Crypto Ace. A înviat Ordi, mâine am 2 ore la Glovo, da? Mă să lovesc cu butonul de like. Mersi pentru acest comentariu. Eu văd că ești membru de 32 de luni. Puteți fi și voi membri dacă vreți pe canal. Nu vă obligă nimeni, live-urile vor continua, informația va continua, totul va continua în același sens. Aveți aici butonul de like. Îi salut și pe cei din reluare, că văd că se uită destul de mulți în reluare. Vă salut pe toți, puteți vota. Aici 50-50 din 1163 de voturi. Vom vedea, înclin în continuare bullish, dar țineți cont că mai putem vedea ceva volatilitate. Acum, dacă Bitcoin face asta până în 2030, eu nu o să fiu prea supărat, neapărat, dar țineți cont că s-ar putea întâmpla. Bun, vă las cu asta. Stay safe, much love, Daniel Niță, out.
banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.